Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut prin multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut. Bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. My colleagues and I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. It's the people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know what? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, Good thing to say for a city manager. sometimes The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. you know, this is, I think, one of the reasons why. In City manager. you talk about extreme. Boom, baby! Suntem live! Seara de cripto, episodul 63 din sezonul 7. Magie, vrăjitorie, Bitcoin se pregătește de un nou maxim istoric. Da sau nu? Asta este întrebarea și desigur vom discuta în acest live. Dacă e posibil să vedem înainte de alegerile prezidențiale din SUA un nou maxim istoric pe Bitcoin. Alegerile prezidențiale sunt pe 5 noiembrie. S-a întâmplat ceva foarte interesant în acele pool-uri. Am văzut că Trump conduce ultima oră cu plus 15% față de Kamala Harris. Ce cred eu despre aceste pool-uri? Ce cred despre
despre Bitcoin și despre octombrie, care în sfârșit vine spre o zonă cât de cât mai bullish, vorbim în acest video. Dar dacă sunteți aici pe live, lăsați un comentariu, rupeți butonul de like, lăsați comentarii să înceapă magia, să înceapă vrăjitoria. Dacă toate lucrurile merg ok, lăsați un comentariu pe chat, deoarece vreau să văd cum sunteți voi în momentul de față când Bitcoin din nou urcă spre zona aia foarte importantă de $68.000. A testat mai devreme zona respectivă și din nou nu a putut să urce peste. Sperăm că acest live, ați văzut, am anulat live-ul de duminică, facem live acum, sperăm că acest live să nu doboare prețul Bitcoin. După cum vedeți aici în background, încă nu sunt în Olanda, sunt în România, așa că vă salut de pe plaiurile mioritice. Bun, lăsați comentarii pe chat, să curgă, să curgă, să curgă. Bun, ești în România? Exact, domnule Vasile, sunt în România pentru câteva zile, cu 19% conduce, zice David aici pe chat, da, 19% e ceva putred. Chestia putredă din toată treaba asta e că fisul lui Trump își face monedă, cred că s-a lansat ieri, din câte țin minte, poate ne uităm un pic mai târziu, e un pic putred. De ce ți-ai face monedă dacă ai ști că ai câștiga alegerile prezidențiale? Asta e un mic red flag din punctul meu de vedere. Nu cred acele puluri, nu cred că Trump e plus 15%, cred că o să fie foarte, foarte aproape, dar mențin ideea că probabil Trump va câștiga. Și intrăm imediat în teoria jocurilor în ceea ce privește Bitcoin și în ceea ce privește piețele financiare. Mai țineți minte august? Eram în august pe 6 când problema aia cu Japonia, pe care noi aici pe canal cam o vedeam cu un an înainte, dacă mai țineți minte, că e posibil să vină. A venit problema, toată lumea a zis că gata, mergem în recesiune. S-a întâmplat? Nu s-a întâmplat. Recesiune, criză economică, toate astea nu s-au întâmplat, ci am văzut din nou bursa americană că s-a dus la un nou maxim istoric, până și Nasdaq-ul aproape face nou maxim istoric și acum este și Bitcoin destul de aproape de regiunea respectivă. Și făceam atunci în august că e foarte improbabil atunci să intrăm într-o recesiune și e posibil să mai dureze vreun an de zile. Încă mențin ideea că poate suntem la vreun an distanță de o posibilă criză economică și da, ea va veni la un moment dat, deoarece așa merge sistemul economic, dar pare că nu acum. 500% pe plus, zice Alex B aici pe chat. Salutare din Techergol, în Constanța, salutare aici, verificați și butonul de like. Dacă vă place, desigur, verificați butonul de like, că l-aveți mai jos. Bun, sunt ok pe plus cu BTC și ETH, zice Alina Burlacu, foarte, foarte bine. Altcoinurile încă nu performează și mulți zic ok, crește Bitcoin, ce se întâmplă cu altcoinurile? Vom discuta și despre asta imediat, deoarece istoric, în momentul când Bitcoin face un all-time high sustenabil, atunci vedem și acțiune din partea acestor altcoinuri. L-am văzut pe pumperul de serviciu, pe influencerul de serviciu, putem să-i zicem acum, Larry Fink, care din nou a venit și a vorbit despre ETF-urile de Bitcoin, dar de data asta și de ETH. BlackRock a încheiat trimestrul 3 destul de bine și în call-ul lunar, să zicem trimestrial, nu lunar, pe care Larry Fink îl are cu investitorii din BlackRock, a zis că el vede chestii foarte, foarte bune mergând înainte în legătură cu ETH. Și dacă el este bullish, cum aș putea eu să fiu bearish? Apropo de aceste ETF-uri, a cumpărat din ce în ce mai mult Bitcoin în ultimele 3 zile, nivelul pe care nu l-am mai văzut de mult, ceea ce înseamnă că ușor, ușor ne apropiem de acel supply shock. Dacă cumpără BlackRock, dacă cumpără instituțiile, dacă cumpără toți ăștia, îți dai seama că la un moment dat, dacă presiunea de vânzare o să scadă, nu o să ai nevoie de un volum foarte, foarte mare ca să poți să duci Bitcoin foarte, foarte sus, foarte, foarte rapid. Doar ce e vorba de supply shock și postasem pe Twitter poza aia în care supply-ul Bitcoin este în cădere, cred că mai sunt undeva la 2 milioane de Bitcoin care dau prețul Bitcoin în momentul de față pe exchange-uri și acest Bitcoin e în scădere de pe exchange-uri în timp ce prețul a stat în lateral și chiar făceam o glumă pe Twitter, am zis, bă, asta arată extrem de bearish și îți dai seama că nu, arată extrem de bullish treaba asta, deoarece ai un asset cu un supply limitat, acel supply iese și din ce în ce mai limitat și la un moment dat, dacă vine un volum de tranzacționare pe partea de buy și el un pic mai mare decât de obicei, poți să vezi urcări foarte, foarte rapide pentru prețul BTC și pare că la asta asistăm în momentul de față, este un mic preview și da, încă mențin ideea că putem vedea all-time high octombrie-noiembrie la început în ceea ce privește Bitcoin, similar cum am zis săptămâna trecută, dacă mai țineți minte, am zis, bă,
săptămâna trecută, cea mai importantă este închiderea pentru Bitcoin. Dacă Bitcoin nu poate să închidă măcar peste 62.000, 62.500, 63.400, ăla era foarte, foarte important, cel mai probabil așa se va tranzacționa toată luna, adică în jos. Bitcoin s-a dus rapid în regiunea aia de 58.000 de dolari, ați văzut, imediat după CPI, a făcut fake-out-ul ăla imediat și apoi am recuperat și ziceam și pe Patreon într-un video, asta vreau să văd o recuperare rapidă, vreau să văd închidere peste 62.000 și cel mai probabil asta va arăta extrem de bine, deoarece mulți urși acolo, când Bitcoin a picat din nou sub 60.000, foarte, foarte mulți urși. Foarte bună acțiunea prețului pentru luna asta, octombrie, în ceea ce privește Bitcoin. Îmi place, ok? Îmi place. Acum, desigur, pare că este într-o mică corecție, nu? Dacă mă uit, să mă uit rapid să vedem, 67.672, vă arăt și vouă aici un mic preview în ceea ce privește Bitcoin, putem să-l observăm aici împreună. La rezistența asta din zona de 68.200 în momentul ăsta, rezistența pe care am mai văzut-o și în trecut, o rezistență importantă aici pentru BTC, inclusiv în aprilie am avut aici ceva rezistență în regiunea asta de 68.000. Important în momentul ăsta ca Bitcoin să-ți mențină 66.003, cam asta e foarte, foarte important. Urmei un pic mai târziu despre asta, 2 secunde. Să beau puțin apă că mă nec aici, nu știu, nu-mi priește România, glumesc, îmi priește foarte, foarte mult. Poate mai mult decât trebuia. Lăsați comentarii între timp. Cum vedeți voi? Mergem la all-time high până în alergi sau nu? O să pun și un pull imediat, ok? Moon Baby, zice Robert aici, dar curios ce se va întâmpla. L-au delistat de pe Binance, a pierdut banii. La ce te referi? N-am văzut exact ce s-a delistat. Ce se va întâmpla când tot BTC-ul va fi minat? Nu cred că e ceva care ar trebui să-ți faci griji, Zanzibar, pentru că se va întâmpla în 2140. Acum, desigur, sunt teorii că dacă noi vom mai prinde următorii 5-10 ani în viață, probabil nu vom mai muri, deoarece vom intra în sfera aia în care putem biologic să dăm ceasul înapoi și să fim, să zicem, nemuritori, să trăim 500 de ani, 600 de ani. Dar asta e doar o teorie momentan. Să ajungem noi acolo, dar ca să-ți explic, cel mai probabil din fiurile de tranzacționare vor primi minerii, adică va fi o mică schimbare cel mai probabil în protocol în momentul ăla, când se va mina ultimul Bitcoin și minerii vor continua să mineze și dacă prețul Bitcoin va fi exorbitant, îți dai seama că vor face destul de mulți bani și din partea asta de fiuri de tranzacționare, dar spre aia se va migra cel mai probabil spre 2140 când se va mina ultimul Bitcoin, dar e foarte, foarte departe ca să ne gândim la asta momentan. Bun, piața este prea sus. Radu Mihai, cum este prea sus? Că stă în lateral de 7 luni de zile și numai sus. Unde vezi tu că este prea sus piața? La ce te referi? La piața de cripto? La piața bursieră? Piața bursieră, din nou, S&P a făcut un nou maxim, după ce, desigur, am văzut acea cădere în august și momentan stă destul de bine și o să ne uităm imediat la partea de S&P și de asta vă ziceam, atâta timp cât S&P-ul rezistă și bursa americană rezistă, nu pot să fiu bearish în range-ul ăsta pentru Bitcoin, chiar dacă mai testăm 56, 57, 60, nu contează. Am zis că la un moment dat probabil vom merge în sus de aici, deoarece probabilitatea este masiv în favoarea taurilor. Și mai e ceva, MicroStrategy. Dacă vă uitați la MSTR pe grafic și o să facem asta un pic mai târziu, ați putut să observați același lucru lateral vreo 7 luni de zile și pentru MicroStrategy 6-7 luni de zile și acum o săptămână a făcut breakout la all-time high. Dacă asta nu este bullish, atunci ce mai este bullish? Nu? Mai urmează poate Coinbase să facă același lucru și pe urmă urmează și Bitcoin ulterior spre zona de all-time high. Dar probabil acțiunea prețului Bitcoin va fi destul de aproape de acțiunea prețului MicroStrategy și o să ne uităm ce s-a întâmplat. Asta aș vedea spre alegere, aș vedea un Bitcoin urcând spre all-time high, dar nu neapărat să-l susțină imediat. Adică aș vedea, nu știu, un 76, 78 de mii în alegere, adică ar putea fi destul de relevant cu din nou o corecție în momentul în care aflăm, deoarece la începutul lunii v-am mai zis, o să fie senzațional. O să avem probabil 3-4 live-uri într-o săptămână, deoarece o să avem șomajul pe 1, o să avem alegerile pe 5 și pe 7 vine Jerome Powell cu FOMC-ul. Deci săptămâna aia o să fie full de tot, ok? Pentru noi și o să facem mai multe live-uri și pe partea de politică, să vedem ce se întâmplă acolo în SUA, nu știu, o oră, două într-o zi, să vedem cine este președintele Statelor Unite, foarte, foarte aproape de momentul respectiv și apoi, desigur, vom vedea și FOMC-ul. Clar, săptămâna va fi plină de volatilitate, prevăd
o urcare spre all-time high în alegeri și în FOMC și o corecție volatilă, destul de volatilă după momentul respectiv. Adică aș putea vedea un 76, 78, 80 de mii pentru Bitcoin și apoi o corecție, nu știu, de 7, 8, 9 mii de dolari, rămâne de văzut după. Adică o candelă de aia ciudată, cum am văzut-o și pe MicroStrategy. Ok? Bun. Mergem la stele după alegeri. Ar fi perfect. Dacă ar câștiga Trump, din punctul meu de vedere, sunt câteva chestii aici care se leagă pentru Bitcoin să fie sustenabil pentru zona de all-time high, mergând spre, nu știu, noiembrie, decembrie, ianuarie, februarie, martie, aprilie, mai. Cam asta este spanul până în mai, iunie. Ar trebui să vedem o acțiune mai sustenabilă peste all-time high pentru Bitcoin, ok? Și pare că lucrurile merg în direcția aia. Vorbeam de supply, care este în cădere. Vorbeam de ETF-uri, care încep să cumpere din ce în ce mai mult în momentul de față și retrag Bitcoin de pe exchange. Putem să vedem și partea de VC-uri, dacă vă uitați la partea asta pentru altcoin-uri, care și ele își pregătesc jocul pentru noiembrie, decembrie și începutul de 2025. Deci toată lumea își pregătește pentru partea asta, așteaptă desigur ca Bitcoin să facă all-time high, piața să revină într-un trend cât de cât bullish și apoi desigur o să vedeți asta și în USDT, că ne uitam foarte, foarte atent la USD și o să ne uităm în continuare la nivelul de 5.2. Ăla este nivelul. Dacă spargem 5.2, din punctul meu de vedere în procentaj de 80% plus vom vedea all-time high pentru Bitcoin și urmat cel mai probabil și de un mini altcoin season, odată ce picăm sub zona de 5.2 pentru USDT, USDT.D, adică dominanța Tether în piața de cripto. Dar ziceam așa, avem acest supply shock care în sfârșit după 7 luni de zile, adică s-a tot cumulat, știi, ții Bitcoin sub apă, cât poți să-l ții? Nu prea mult, deoarece l-ai ținut 7 luni în acest range, s-a tot acumulat, s-a tot retras Bitcoin de pe exchange, s-a retras Bitcoin de pe exchange, s-a retras, supply din ce în ce mai puțin și acum cu mai puțin bani decât în trecut poți să manevrezi prețul Bitcoin mult mai rapid, mai sus, ok? Pe zona 80, 90, 100, 120, 150, rămâne de văzut unde va fi zona respectivă pentru BTC. Plus Trump, deci asta era una, da? Supply shock-ul care este acolo și știm foarte bine că după halving trebuie să treacă câteva luni de zile, de obicei 6-8 luni după halving, ca să putem vedea acel supply shock al halvingului, a înjumătățirii reward-ului pentru mineri, nu? Ca de fiecare dată la 4 ani, ca alegerile din SUA, odată la 4 ani. Și alegerile din SUA, dacă câștigă Trump, poate mulți ar zice, bă, nu e chiar atât de important, ba este, deoarece e o chestie la care poate mulți nu se gândesc, una foarte importantă, pleacă Gary. Gary cel mai probabil va pleca, va fi dat afară și e posibil să vină CEO, nu știu, fostul CEO de la Robinhood, ceva de genul ăsta, care să vină în locul lui Gary. Asta ar însemna o mai mare transparență în reglementare, o reglementare mai ușoară pentru aceste criptomonede și atunci îți dai seama că și acel val de lichiditate se va întoarce foarte, foarte rapid pentru zona de criptomonede și odată ce lichiditatea se va întoarce rapid, poate va mai ieși și din bursa americană și aici ne referim la alea 7 companii, trebuie să iasă mult, vreo 10%, 20% din trilioanele alea blocate acolo, atunci ar putea fi furtuna perfectă pentru acest spațiu de cripto care este încă mic, este încă foarte, foarte mic, 1 și un pic ceva trilioane pentru el, nu știu, cred că eram undeva, numai Bitcoin are undeva la 1 și un pic trilioane, dar foarte, foarte mic în comparație cu celelalte lucruri care se tranzacționează. Dacă te uiți la stocks, dacă te uiți la bonds, dacă te uiți la currency, dacă te uiți la toate astea, foarte mulți bani băgați acolo. Okay? Deci furtuna perfectă s-ar putea întâmpla. Până acum am avut furtuna perfectă negativă. Nu? Dacă ne uităm, a vândut Germania, a vândut Grayscale în trecut, am mai văzut desigur și Mangoxul care a vândut. Toată lumea, adică am avut furtună perfectă peste furtună perfectă negativă în ceea ce privește Bitcoin și asta s-a văzut, s-a suprimat prețul o perioadă, s-a văzut destul de clar asta și în grafic, dar acum pare că este pe terminate și conflictele astea geopolitice Israel și Iran pare că s-a calmat, ceea ce este destul de bine. Israelul a decis ulterior că nu va ataca, cel puțin nu momentan, nu vor ataca nici măcar sondele alea petroliere sau alte chestii din Iran. Pare că s-a mai calmat un pic situația acolo, cel puțin pentru moment, și am putea avea înainte de alegeri, că de asta s-au calmat și de asta nu s-a întâmplat nimic. Deoarece desigur au zis
zis americanii, bă, înainte de alegeri nu putem să avem conflictul ăsta înainte de alegeri. E foarte improbabil. Am mai văzut o chestie tot așa, nu știu, chestii de-astea random. Trump își face monedă, ați văzut, nu el Trump, dar Facebook face monedă, Trump dă tweet că face monedă. Înțelegi? Asta mi se pare random așa și red flag din punctul meu de vedere, un fel de grifting, știi? Bă, zic, iau și eu ultimul ciolan înainte să pierd alegerile, știi? Altul, Biden, care a zis că iranienii vor să-l asasineze pe Trump și să nu facă asta și bla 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 bla. Adică dacă Trump ar fi asasinat, s-ar da vina pe Iran, SUA ar intra în Iran, adică ar avea de ce să intre în Iran, le-ar lua din nou petrol și chestia asta. Adică sunt chestii ciudățele care se întâmplă aici, dar pare că vom avea liniște, mai ales în perioada asta înainte de alegeri, pare că lucrurile nu vor mișca. Adică Israelul pare că nu va face nimic înainte de alegeri, poate după alegeri vom da ceva acțiune acolo. Crezi că RB ar putea ajunge la $5? Momentan este în zona de 50 de cenți, un $5 este un 10x. Nu mi se pare improbabil pentru arbitru să ajungă în regiunea respectivă, dar target ar fi între 3 și 5, cam ăla ar fi pentru el. Ați văzut Etera, care a performat destul de bine, încă n-a atins target de 50 de cenți. Zic eu totuși că probabil îl va atinge și va merge și mai sus de atât cu timpul, deoarece printre astea noi care probabil vor performa. Celestia a încercat 6-2-ul ăla, foarte important, n-a putut să-l menține. Ne uităm astăzi, vedem pe unde e. Ultima oară era un pic pe la $6 pe acolo. 6-2 foarte important, dacă vom vedea oricare peste 6-2, pe urmă foarte rapid va veni spre zona de $10-12 și Celestia că va dubla rapid. SUI, care a atins undeva la 2,35, SUI sunt destul de bine poziționate pe la 74 de cenți prețul mediu. N-am retras nimic pe zona de SUI momentan, aș vrea un pic mai sus, nu știu, măcar, cred că prima zonă era 2,6, dacă m-aș gândi să iau ceva profit, dar vorbim și despre asta imediat, și apoi zona de 3, 4, 5 pentru SUI. SUI am văzut că a avut ceva probleme cu niște vânzători, insider trading, ceva s-a întâmplat acolo și asta a dus la un sell masiv ieri. Deci se întâmplă chestii și pe partea de altcoin-uri, dar pe partea de altcoin-uri ce se întâmplă bine e că VC-urile își pregătesc jocurile acum și investițiile au început să urce, adică m-am uitat pe niște rapoarte, investițiile din partea de VC-uri au început să urce cât de cât de la trimestru la trimestru, și asta îți dă ideea că da, vom avea ceva acțiune, dacă Bitcoin face all-time high, vom da ceva acțiune și de la altcoin-uri de data asta. Adică dacă Bitcoin se duce în 80.000, chiar că are volatilitate în regiunea aia, ai putea să vezi și ceva foarte, foarte bun de data asta de la altcoin-uri, similar, de fapt, diferit de ce am văzut la începutul anului în care Bitcoin a făcut fake all-time high-ul ăla și piața n-a crezut că Bitcoin va ține all-time high-ul respectiv. Sincer, mai bine nu-l făcea Bitcoin atunci la începutul anului, cel puțin așa cred eu, și acum așteptam cu mai mare putere mai mare bucurie acest all-time high, dar el deja a fost creat, știi, și nu mai e același. Mai bine nu-l făceam la începutul anului și toată lumea acum era euforie pe all-time high, pe toate astea acum nu mai e, deoarece l-am făcut atunci. Poate și ETF-ul ar fi fost foarte, foarte bine să nu fi fost aprobat la începutul anului, ci la finalul anului, cum mă așteptam de fapt poate să se întâmple pentru BTC, și era mult, mult mai bine din punct de vedere al timingului pieței, deoarece îți crea mai multă energie și nu aveai sell-urile astea și nu mai ciop pentru Bitcoin atâta timp, și îți crea mai multă energie pentru un breakout real, un breakout 80, 90, 100 de mii pentru BTC. Bun, când vindem ceva din SUI, momentan eu nu, dar din nou încercați să luați profit, depinde foarte mult de strategia pe care o aveți. Tot scoatem momentul când facem all-time high, așa zic și la ETH, chiar dacă se mișcă mai încet, cred că va face all-time high. Când va pleca trenul ETH, probabil va pleca foarte, foarte puternic și va fi foarte, foarte sustenabil, cel puțin așa o văd eu. Adică în momentul în care ne vom îndrepta la ETH spre all-time high, mulți vor crede că este doar un fake all-time high. Va fi improbabil. Odată ce ETH se va tranzacționa spre zona aia și instituțiile vor înțelege ce a înțeles Larry Fink, da? Și ne uităm imediat ce vă dau pasaje din ce a zis în call-ul ăla de raportări financiare pentru trimestrul 3 pentru BlackRock, când vor înțelege și celelalte instituții. Adică imaginează-ți, fiind Larry Fink, BlackRock, 10 trilioane în spate, ești într-un call cu investitori, și nu sunt investitori gen de la colțul străzii, ci sunt investitori instituționali în partea aia, ok? În call-urile alea, adică sunt oameni mari, balene mari, cu bani foarte, foarte mulți, ok? Care sunt în spatele acelor call-uri. Și vine Larry Fink și zice, da, Ethereum cred că este aici să rămână și va fi foarte, foarte important în viitor. Adică înțelegi, adică nu știu, să desenez,
nu știu ce să fac, adică dacă ăsta zice, ce pot să zic? Nu se întâmple, dacă el este printre cei mai mari influencer din partea instituțională, ce mai poți să zici în legătură cu ETH? Când va pleca, Ethereum probabil va pleca destul de puternic și va fi destul de sustenabil, adică nu vei mai avea volatilitate prea mare, la fel probabil și la Bitcoin. Odată ce sparge all-time high-ul și va avea puțină volatilitate, cum am mai vorbit, probabil se va diminua volatilitatea și va merge destul de frumos în sus și toată lumea, ca de fiecare dată, va aștepta pullback-ul și pullback-ul nu va veni, deoarece cam așa se întâmplă în zonele astea de breakout. Eu nu cred că Bitcoin a stat în lateral 7 luni și în momentul când face all-time high să nu performeze. Eu cred că după ce a stat 7 luni în lateral, nu? Și s-a reacumulat regiunea asta, urșii au încercat de nenumărate ori în 7 luni de zile să ducă prețul sub 50.000 sustenabil. N-au putut să facă asta 7 luni de zile, e un semnal puternic acolo și în momentul când vom avea breakout-ul pentru Bitcoin va fi unul real, ok? Va fi unul real de data asta, toate că mare parte din piață va fi nu, probabil va fi unul destul de real și sustenabil pentru BTC după 7 luni în lateral. Salut Diusi, ce fază e asta în care BTC crește, menține, alt scad, ce urmează de obicei și când ții minte că s-a mai întâmplat asta ultima dată? CCSI este un fosil, este o fosilă aici direct la Sfânta Parascheva, e un fosil. Bun, ce comunitate suntem fără like, zice aici Lambarda Bianca Giorgio. Exact, dacă apreciați conținutul, aveți butonul de like. V-am zis că vă rămân aici cu voi până la final. Nu cred că în momentele astea când piața urcă aveți atât de multă nevoie de mine, că lucrurile sunt ușoare în momentul când viața urcă de obicei dacă ești vechi. Acum, dacă ești nou și nu poți să-ți controlezi emoțiile, asta e o altă problemă. Mai important sunt momentele alea în care vrei să renunți, în care nu mai vrei să investești, în care te uiți peste tot și zici gata, să duce la 0 Bitcoin și altfel mești tot și îți vine să te lași. Și momentele de lateral, momentele alea grele, acolo cred eu că aveți cea mai mare nevoie de susținere. Dar și pe partea de bull, desigur, eu v-am zis și o maimuță pot să o facă, adică partea de bull nu e atât de complicată, îl punem pe gigel pe partea de bull și mi-au vacanță un an de zile, măcar să meargă piața în sus anul ăla de zile la infinit. Partea de bull, orice maimuță poate să o facă, partea de bear nu orice maimuță poate să o facă, deoarece acolo lucrurile sunt mult mai dificile din multe puncte de vedere și ați văzut asta, desigur, în ultimii ani în care am stat aici pe poziții. Bull market-ul va veni, desigur, în credința în altcoin-ul deja nu mai este, deci eu zic că ne apropiem și acolo de ceva mai devreme sau mai târziu în ceea ce privește altcoin-urile care din nou vor performa la un moment dat mai bine poate decât aceste bigger caps. La un moment dat am avut acest meme coin cycle care el pe termen lung desigur nu este bun pentru spațiul de cripto. Noi am mai vorbit despre asta, doar ce ne privesc ea din afară foarte, foarte rău când văd ce se întâmplă pe zona respectivă, dar măcar aduci ceva din meme coin-urile astea, măcar aduci ceva oameni, să zicem, în această piață, măcar ceva interes și puțin dintre ei, desigur, vor mai rămâne. Că dacă intri pentru meme coin-uri, îți dai seama, intri pentru o speculă foarte, foarte mare, ceea ce de obicei, în proporție de 99%, nu o să-ți facă bani pe termen lung, că auzi tu unul din 1 milion care reușește să facă bani cu meme coin-uri, aia e altă poveste. Bun. Dar ăștia nu-i păstrează oricum pe termen lung, doar ce au mentalitatea aia de gen. Dar asta face parte din cultura, face parte din cultura cripto, nu putem să dăm la o parte. Nu știu, dar îmi vine să mai bag bani, zice Sorin aici. Mi se pare mai greu acum pe urcare decât atunci când pică piața. Alex, înseamnă că ești aici de ceva timp, poate, și ai tot acumulat. Ți-a părut mai ușor perioada aia în care ai zis poți să acumulezi, știi? Dar perioada asta ar trebui să fie destul de ușoare pentru cei, să zicem așa, care au acumulat în ce privește Bitcoin, ETH și toată piața. Eu cred că toată piața de cripto va performa. Acum do not quote me, adică nu știu, mamă, toată piața, inclusiv shitcoin-ul de pe loc cu 5.000, nu. Zic așa, de astea importante. Cred că majoritatea astora importante, care desigur sunt puțini din piață dacă te uiți, adică hai să o luăm așa, top 200, cred că majoritatea din top 200 vor performa mergând în următoarele 6, 7, 8 luni de zile, ok? Doar ce de-abia acum ne încălzim, pare că asta este încălzirea, pare că Bitcoin în sfârșit dă drumul la motoare ușor, ceea ce este bine. Până când Bitcoin nu dă drumul la motoare, nu avem acel semnal. V-am zis semnalul care e, Bitcoin trebuie să facă all-time high, USD.D
undeva sub 5,2 și alte chestii pe care le-am discutat. Un Trump care câștigă ar fi interesant, deoarece s-ar pupa foarte bine cu plecarea lui Gary Gensler, care ar fi foarte, foarte bună pentru acest spațiu de cripto. O schimbare a democraților ar fi excelentă în momentul ăsta, deoarece am avut mai multă claritate în ceea ce privește partea asta de reglementare a criptomonelor, care probabil o vom avea dacă pleacă democrații. Era să zic Biden, că Biden oricum pleacă, dar vine Kamala, care e cam același lucru. Daniel, o părere, mai multe detalii despre moneda familiei Trump, susțin acest canal, ce Dr. Dan. Ne uităm aici să vedem, nu știu dacă n-am fost pe fal să văd dacă se tranzacționează sau nu, dar istoric aceste monede nu fac bine pe termen lung, ok? Istoric, astea sunt privite în general ca niște grifting, e un fel de grifting, dacă și Trump face grifting în momentul de față, e ciudat, adică nu vă gândiți că poate Trump vine și moneda lui cred că face ceva pe DeFi din cât am văzut, adică nu vă gândiți voi că Trump vine sau Fisul vine și nu știu ce revoluționează în DeFi în momentul de față. E foarte puțin probabil. Noi suntem aici de ceva timp și am văzut multe. Adică chiar credeți? Băi, e o șansă acolo, dar e o șansă foarte, foarte mică ca ceva foarte, foarte mare să se întâmple pe moneda respectivă, mai mult decât un grifting, cum a făcut Trump și cu media Trump pe acțiuni, care e o păcănea, adică sus, jos, sus, jos. Grifting în mare parte e când te agăți de aceste oportunități și persoană publică și lansezi monede, lansezi acțiuni, lansezi chestii ca să extragi bani de la persoanele respective care te urmăresc. Cam asta este grifting în mare parte, ok? Bun, all time high, Moet și chill, zice Sorin Ioan Olariu. Ce fel de băluță care a disperat să facă planșeul de la Unirii pe la 180 de milioane de ce? La fel și băluță. Da, am văzut ceva aici, nu știu, se ceartă, cred că primarul de la sectorul 4, nu? Cheamă Băluță? Băluță, nu știu. Avem numai nume de-astea, Băluță, Ciolacu, Iohannis, bă, un nume de-ăsta simplu, n-avem și noi, știi, adică avem numai nume de-astea ciudate, să zicem așa, să luptă cu Nicușor. Uite, Nicușor, nici ăsta nu poți să zici că e prea simplu, așa, Nicușor, de ce nu Nicu și Nicu Dan, Nicușor Dan, ciudat din nou. Dar da, în legătură cu Nicușor Dan eu am mai vorbit, printre cei mai buni primari pe care a avut Bucureștiul ever. Asta e destul de clar, că acum el nu poate să facă multe, îți dai seama că e foarte, foarte greu. E important că nu e corupt, asta e foarte, foarte important în ceea ce privește pe Nicușor Dan. Acum, traficul este același, da, este același, nu prea s-au îmbunătățit multe chestii, dar e foarte greu oricum să îmbunătățești chestii la nivel de trafic în București. Nu știu, nici dacă mi-ai dat bani, nu știu dacă aș vrea neapărat să conduc aici. Am văzut că acum e și mai rău până și la orele de vârf, dar și la orele ne de vârf, adică toată lumea merge undeva oricând. Adică dacă mă sun mașină la 10, la 12, la 1, la 3, la 5, la 6, la 7, bă, e același lucru. Nu mai cred că la 10, 11 noaptea nu găsești trafic în București, ceea ce e ciudat. Bun, deci nu știu ce să zic. Eu cred că Nicușor Dan avea dreptate acolo. Bun. Vedem dominanța 60%, așa apare, 58%, probabil va urca 59-60%. Deci nu știu dacă să mai acumulez monede vechi în care am destui bani băgați sau să încep să ceva aici pe celelalte mai noi. Acum mai depinde și de împărțirea în portofoliu pe care o ai. Trebuie să știi asta. Tu, nu poți să zică nimeni. Trebuie să faci o evaluare a portofoliului și atunci poți să vezi dacă și cum stai. Poate ai prea mult în aceste monede mari. Uitându-te la procentaje, poți să observi atunci. Dacă ai un Polkadot 50%, zici, ok, 50% ce să mai acumulezi? Adică acum ca să vrei să scazi prețul mediu, acum ar putea. Depinde aici unde ai prețurile medii și alte chestii. Țineți minte ceva, când piața pica agresiv, când eram în august, vă ziceam, băi, eu vreau să-mi expun mai mult din portofoliu pe zona de alcool și pe zona un pic mai speculativă, ceea ce am și făcut în perioada respectivă și v-am zis că secretul sau cheia este prețul mediu pe care o să-l ai pe aceste monede. Asta e foarte, foarte important și dacă tu n-ai lichiditate pentru a putea să scazi aceste prețuri medii, foarte, foarte complicat să poți să ajungi la capătul tunelului și apoi o să zici, mamă, cripto este un scam. Nu, e pur și simplu că nu ești pregătit. Asta este de fapt problema. Nu e pregătire, ok, pentru zonele astea în care tu să poți să scazi prețurile respective. Nu să plângi ca un copil, mamă, prea pică piața. Nu. Asta înseamnă că fac începătorii, poate și cei vechi care nu mai au nicio treabă. Că am mai văzut videouri acum pe online, știi? În legătură cu cripto, sigur, multe clickbait, că asta e, în online trebuie să faci clickbait, că altfel nu te bagă nimeni în seamă, nu? Nu e așa? Nu este așa, mă, pui titlul acolo, Bitcoin, cum am pus eu aici, nu se uită nici naiba. Facem live-uri de 3 ore, nu-l dă conținut, nu-l dă YouTube, nu-l bagă în seamă niciodată.
Asta e, trăim într-o lume a acestui clickbait, a acestei chestii, știi, dar da, asta e. În legătură cu altcoin-urile, prețurile medii sunt foarte, foarte importante. Ați văzut Saga, s-a dus foarte bine, DIM a început să-și devină, adică sunt ceva mișcări acolo, dar n-a intrat încă în zona aia super, super speculativă. Și plus că ar trebui să aveți și Bitcoin. Știu, eu am mai explicat asta. Bitcoin ETH, vedeți, portofoliul meu este disponibil de, nu știu ce, multă vreme prin Patreon. L-am făcut și public gratis. A fost o perioadă, 2-3 luni pe site. Cred că acum vreo 3 luni de zile, nu mai țin minte exact, în care puteți vedea cum îmi împart portofoliul și cum e portofoliul structurat, ok? Și acum o să ziceți, bă, eu n-am bani. Da, nu contează dacă ai bani sau nu ai bani. Contează să investești în chestii pe care le înțelegi mai repede decât în chestii pe care nu le înțelegi deloc. Adică să spui mare parte din coșul tău în chestii pe care le înțelegi. Că vezi tu speculativ că face una nu știu ce, că meme-coin-ul ăla, că meme-coin... Astea nu ți aduc multe pe termen lung. Trebuie să fii un pic echilibrat, dar dacă vorbim despre echilibru, pierdem viewerii. Adică să că nimeni nu vrea să audă despre echilibru. Ce vorbește băiatul ăsta aici despre echilibru? Ce echilibru, domnule? Vreau să bag $1.000, să scot 100.000. Lasă-mă cu echilibru și toate prostiile astea. Că nu avem nevoie de echilibru, procentaje, prețuri medii, toate astea. Dar astea fac o mare diferență în viitor, ok? Deoarece poate nu intri la început de bull market, cum ai avea noroc, știi? Adică cumperi $2.000, zicem Etena la 20 de cenți cât a fost și se duce $10 după. Ăla ai noroc, știi? Adică ai intrat fix în momentul ăla. Dar de obicei intri pe Etena, nu știu, la 60 de cenți până la 50 de cenți, la 30 de cenți pe urmă, ca să ai prețurile medii foarte, foarte bune. Cum am eu, de exemplu, pe Etena de 30 de cenți în momentul ăsta. N-am cumpărat 30 de cenți, am cumpărat prima dată 36, am mai luat 24, adică cam așa să-mi crezi prețul ăla mediu pentru Etena. Dar cam așa, dar pierdem, îți dai seama, pierdem 90% din viewer. Dar asta pe mine nu mă deranjează, ok? Deoarece cam asta vreau să fac. Nu prea mă interesează neapărat să atrag pe toată lumea care vrea doar gain-uri peste noapte. Nu despre asta este vorba, ci vreau să atrag pe cei care chiar vor să-și facă portofoliul în așa fel încât, indiferent cum merge piața, ei să știe ce acțiuni să ia pentru a diminua riscul, pentru a urca riscul în momentele critice din piață. Asta este foarte, foarte important, să ai un echilibru în chestia asta pe care o faci. Pe termen lung se va vedea foarte, foarte mult. Okay? Bun, nu mi-a răspuns la întrebare. Hai să dăm o întrebare pe care ai avut-o aici. Ne mai uităm o dată. Ce urmează de obicei? Bun. În ce e faza asta în care BTC crește, menține și alți scad? E perioada pe care am mai văzut-o și în 2019, în care altcoin-urile au început un pic să urce, apoi Bitcoin a stat în lateral 2019, a doua parte în care Bitcoin a stat în lateral și altcoin-urile au scăzut pe urmă destul de mult 6 luni la rând și apoi a venit COVID-ul și de-abia apoi, odată ce Bitcoin a început să urce peste all-time high, de-abia atunci s-a întâmplat situația. Adică nu e neapărat de nevăzut, ai nevoie de Bitcoin sustenabil all-time high. Cum a fost la 20.000 în 2021, a spulberat 20.000, s-a dus în 40, în 60, ok, adică a dublat imediat și altcoin-urile după ce Bitcoin a urcat peste 30.000, de-abia atunci ai văzut că ETH, când Bitcoin era la 30.000, de-abia ETH începea și el să urce spre 800, 700, 800 în momentul ăla. Adică lăguite au fost întotdeauna la început, știi, dar pe urmă performează mai bine de obicei. Dar ai nevoie de un Bitcoin sustenabil, ok? Ce urmează de obicei? Urmează partea în care Bitcoin îți face all-time high, în care dominanța urcă cum a urcat și în trecut. Dacă observi perioadele din trecut înainte de 2020, dominanța urcă și apoi spune topul de obicei după ce rulează peste all-time high o perioadă, adică ar fi frumos acum 80-90 de mii, poate 100 de mii, ar fi destul de suficient și apoi și altcoin-urile să performeze, deoarece ai nevoie ca oamenii să facă bani să facă bani cu Bitcoin pentru a putea duce lichiditatea și în zonele de altcoins. Asta e teoria de bază și pare că ea încă se menține și în momentul de față. Desigur, am avut aceste meme coin-uri care au venit de nicăieri. De ce au venit de nicăieri? Pentru că VC-urile au fost greedy și piața a zis, nefiind oameni prea mulți noi, în momentul de față a zis, băi, nu mai vrem să cumpărăm monede ale VC-urilor ca ei să le pompeze și apoi să dea dump pe retail. Mai bine cumpărăm meme coin-uri și aia e. Că oricum ce contează este prețul să crească, nu? Aceste meme coin-uri. Dar
E cam același lucru și acolo, doar ce marketingul se face prin influenceri, unii intră întotdeauna mai devreme, adică nu e nici acolo ceva la care vrea să te uiți, adică nu e ceva real, dar nici în partea cealaltă în care VC-urile doar ele speculează, intră la prețuri de nimic și speculează foarte, foarte rapid prețul sus și apoi de dampăite, nici acolo. Vrei să ai, să zicem, un echilibru în toată chestia asta, ceea ce momentan pare că încă n-am văzut acest echilibru, dar cred că VC-urile își învață lecția ușor în ceea ce privește aceste criptomonede și probabil își vor schimba ideea cum să acționeze în ceea ce privește aceste monede, deoarece pare că nu mai au. Vezi, VC Coins nu mai au, în afară de câteva alese, dacă ne uităm la SUI, care a stat foarte, foarte bine, care este un VC coin. Ați văzut și acel insider trading, că nu știi cine a vândut, știi, de alea 400 de milioane sau când naiba din SUI. Dar din nou, asta e problema acestor monede VC-urilor, dar vedem, posibil și ele să revină la un moment dat, mai ales când meme-coin-urile vor avea probleme. Pare că ar putea începe niște probleme pentru ele. Ați văzut, FBI-ul și-a făcut monedă, și-a făcut meme-coin, AI, nu știu ce. Și-a făcut și a pus un market maker de ăsta să-i pompeze moneda și au arestat pe aia vreo 4-5 entități. Asta din nou bearish pentru meme-coin-uri, deoarece aceste meme-coin-uri nu cresc ele de drag. Îți dai seama că cineva le face market making-ul ăla, nu? Și odată ce termin povestea asta, ar trebui, spre deosebire de monedele VC-urilor, dacă te uiți la Celestia, toate astea, știi, care nu performează vechi, Cardano și toate cele, ele n-au claritate din punctul ăsta de vedere legal și alea au echipă în spate, nu știu, așa, lansezi un meme-coin, nu te interesează cine e echipa, cine nu știu ce și poți să faci manevre în spate, ok? Și asta zic, dacă o să avem claritate, venim Trump la putere, avem claritate pe partea legală în ceea ce privește aceste criptomonede, din nou o să vezi probabil shift-ul dintre aceste meme-coinuri din nou în monedele cu ceva utilitate, ok? Și asta ar putea veni în următoarele 3-6 luni, dacă lucrurile merg ok, dar vedem ce se întâmplă. Dacă știi, Kamala Harris, lucrurile ar putea fi un pic diferit, cu toate că și ea a zis că va încerca să facă un cadru legal pentru aceste criptomonede. Ulterior cred că îl vom avea, dar cu Gary nu cred că va fi atât de bun decât fără Gary. Adică cu Gary Gensler și cu democrații la putere, cred că cadrul legal nu va fi atât de bun pe cât l-am vrea. Okay, sper că ți-am răspuns la această întrebare. Bun, mai departe. Mulțumesc, sunt aproape bine după 3 ani de hău. Mulți zic că 3 ani de hău este lung. Nu este în niciun caz adevărat. Mulți zic că am așteptat 2 ani de zile să-mi crească portofoliul și acum sunt plus 20-50%. Păi e bine, adică e bine. Ia istoria la rând cum era să investești în acțiuni, nu știu, în trecut, când puteai să aștepți și 5 ani de zile să nu se întâmple absolut nimic. Înțelegi? Adică oamenii nu sunt realiști în ceea ce privește aceste piețe financiare, în special Bitcoin, în special cripto. Nu sunt realiști deloc și n-au răbdarea respectivă. Pentru că n-au trecut prin perioade de genul ăsta, au trecut doar, mamă, vine bull market-ul, facem un 50x imediat. Nu! Poți să ai perioade de genul ăsta, investițiile se fac mai pe termen lung, adică nu poți să investești azi să zici gata. Mâine sau într-o săptămână, o lună, vine bull market-ul, fac 10x. Nu, astea sunt specule de astea pe care încearcă să le facă cei din retail și de cele mai multe ori 90 și ceva la 100 nu reușesc să le facă, doar ce intră în momente proaste din piață. Dacă reușește cineva, înseamnă că a avut un mare, mare noroc, intrând fix în momentul în care lucrurile au început să performeze. Acum mulți zic, păi dacă investeam mai bine acum decât să fi investit cu 3 ani. Din nou, din punctul meu de vedere, nu este adevărat, deoarece ai avut 3 ani de zile în care puteai să investești ca un investitor normal, nu unul speculativ cum ai vrut să fii, cel mai probabil, unul normal, în care în ăștia 3 ani de zile puteai să bagi o sumă destul de bună fără să te impacteze financiar, deoarece ai avut foarte, foarte mult timp. Spre deosebire de unul care intră acum și zice, mamă, bag, nu știu, $1000, să zicem ceva de genul ăsta și lui, dacă iese bine, dacă nu, îl impactează foarte, foarte mult. Vezi, puteai să împarți pe toată durata asta de 3 ani, 2 ani, 3 ani, puteai să împarți toată chestia asta pe cripto, ca în momentul când vine o să se simtă, îți dai seama, când vine bull se simte, dar de obicei durează, adică nu e ceva, bag acum, fac bani imediat, îi scot, Lambo, vile, plajă, de-astea. Nu asta înseamnă. Investițiile în orice, că pui la acțiuni, că pui la criptomonede, că pui la orice. Nu așa merge, ok?
Și asta e realitatea. Și mulți nu își iau 11.000 de monede, trec de moneda aia, investesc în aia, o aruncă pe aia, investesc în aia, da, o aruncă și pe aia, investesc în alta. Adică e o harababură totală, știi? Mai bine îți alegi 3-4 monede. Și asta și pentru ce, mai bine îți alegi 3-4 pe care le înțelegi. Și bagi lunar o sumă de bani, săptămânal o sumă de bani, decât să ai 50 de monede, să bagi în toate, să fie o harababură, să nu mai înțelegi nimic din ce investești. Mai bine, mai puțin și mai calitativ decât mai mult și mai prost. Știi cum e? Bun, ce răbdare când vezi că BTC urcă la 68.300 și Celestia face dump de la 6.5 la 5.6. O donatură de tinichele. Păi, Robert, aici vine psihologia ta, doar ce tu ai așteptări destul de mari de la Celestia. Celestia care este o monedă speculativă. Nu știu cum să zic, e o monedă speculativă cu marca mic comparat, să zicem, cu Bitcoin, ETH, BNB, toate astea. Adică tu vrei speculă, dar nu vrei să-ți asumi și riscul că asta nu performează. Adică tu zici, bag în Celestia și aștept. Hai! Este ora 7, n-a crescut. Acum este ora 9, n-a crescut. A crescut la 6,5, acum s-a dus înapoi la 5,6. Păi ce e asta? Adică investești în chestia respectivă, că înțelegi ce face, că ai răbdare cu ea, că știi procesul cu toate, sau că dacă durează 6 luni și nu face nimic, o iei la înjurături. Cum e? Adică cum e chestia asta? Bun, Daniel, ce monedă mai este ok de acumulat acum? Am mai vorbit, ziceam de câteva, ziceam de ZK, ziceam de Pixel, care a performat cât de cât. Ne uităm imediat, aveți puțină răbdare, prima oră întotdeauna este așa de încălzire ca de fiecare dată pe aceste live-uri. Vestă destul de bine, da, corect, QNT, Theta, BDC, TH, dar Aave, BDC, TH bine, QNT și Theta încă rămâne de văzut, alea sunt un pic din ciclu precedent și o să ia ceva până când se trezesc. Bun. Cât crezi că va duce Coinbase în bull? 1000 plus cel mai probabil. 1000 plus. Eu acolo îl văd. Palantirul deja oricum s-a dus foarte bine dacă te uiți la acțiuni, dar ușor începe să fie overvalued pentru ce arată Palantir în momentul de față. Deci Palantir am putea vedea ceva corecție acolo, toate că nu vând nimic. Palantir, uite, de exemplu, Palantir, da, pentru mine. Am intrat foarte, foarte bine în Palantir. Acum, la primul pam nu vând. Dacă pică și vedem un minus 50% pe Palantir, din nou să fiu buyer. Să fiu buyer 3, 4, 5 ani de zile pe Palantir, ca la un moment dat când am un coș destul de plin de Palantir și el performează foarte, foarte bine, unde cred eu că o să performeze, adică 100, 150, 200, 300, 400, 500 rămâne de văzut, atunci să pot să fac ceva, dar totul e pe răbdare, totul e pe acumulare, totul e un joc de acumulare în ceea ce privește investițiile. Nu e imediat bași casa și Doamne ajută, hai să crească. Bun. Merge bine. Da, momentan e doar un preview din trecut. Am mai avut, adică eu am mai experimentat monede ca Ethena sau perioade de genul ăsta în care ți s-ar părea că Ethena este sus când ar fi 50 de cenți sau 30 de cenți. Dar de obicei nu este așa. Când vine bull market-ul, Ethena poate să crească foarte, foarte rapid. Și tu vezi la 2, 3, 4, 5. Cineva să zică, la 5 mi se pare ieftină, înțelegi? Deci în zonele de pre-bull, prețurile astea sunt foarte, foarte bune din punctul meu de vedere. Și faptul că nu există interes e și mai bine, ok? Acolo vrei să fii. Acolo vrei să fii pe risc, adică riscul este scăzut, că nu este interes. Și când vezi că asta încearcă să facă formațiuni de bottom, cum încearcă majoritatea altora să facă în momentul de față, acolo ai vrea să fii. Din punctul meu de vedere, nu este financiar, dar acolo ai vrea să fii. Nu ai vrea să fii când deja piața începe să urce, cum a urcat la începutul anului și să cumperi top. Nu ai vrea să fii acolo, vrei să faci poziționarea dinainte și am mai vorbit despre asta pe acest canal de mult timp. TIA, dacă va urca peste un 6.2, 6.4, am putea vedea lucruri frumoase. Depinde foarte mult și reacția pe 28.30 acum când vine acea deblocare. E foarte importantă reacția. Dacă nu vom avea o reacție acolo, piața își va da seama că probabil deblocarea aia nu prea a afectat foarte, foarte mult Celestia și apoi ai putea să vezi o explozie foarte, foarte mare după deblocare. Ceea ce pe mulți să inducă foarte mult în eroare, dar noi știm că nu doar deblocarea contează. Bun, mai departe, mai lăsați comentarii pe chat. Sunteți aici sau nu sunteți aici? Dacă sunteți aici și că mulți dintre voi priviți live-ul ăsta și stați, nu știu, mâncați, l-auziți prin mașină, prin asta, dacă puteți, desigur, lăsați un comentariu pe chat. Orice considerați voi, poate aveți o întrebare care era acolo undeva și poate azi să o pun sau nu o pun, puneți-o și încerc să citesc cât mai multe comentarii aici. Și dacă priviți acest live, este în momentul 47, dacă vreți acest live în reluare, vă
salut și pe cei care priviți în reluare. Știu că nu puteți de fiecare dată să intrați pe live-urile astea și știu că mulți, nu majoritar, dar mulți priviți și în reluare. Vă salut și lăsați un comentariu dacă vedeți minutul ăsta, e 48, acum minutul 48. Aici până la final, big like, te urmăresc cu interes de timp și apreciez conținutul. În afară de educație, de gândești să te implici ceva proiect, evident pe blockchain, am încercat și alții, dar au ieșuat poate un DAO. E greu. Eu am mai răspuns la întrebarea asta de ceva timp. Nu te joci, știi? Adică cu proiectele dacă le faci. Adică dacă faci un proiect, să-l faci ca lumea și să ai și ceva în spate și să nu ajungi să zică lumea, mamă, ce țeapă s-a dat, știi? Cu proiectul respectiv. Proiectele astea nu vin așa peste noapte. Ai nevoie de echipă, de plan, de idee, de finanțare, de orice. Și până și atunci ai putea să dai fail într-un proiect, ok? Dacă o să am o idee la un moment dat reală, da, adică nu să aici să vin, mamă, să fiu grifter, să vin să fac monedă, cum au mai făcut și alții, nu dăm nume, că n-are rost, să fac monedă, să fiu eu bogat și comunitatea săracă, știi? Ce rost are, adică nu banii, în final, dacă ai bani suficient să te duci, nu știu, măcar o dată, 2 ori în vacanță pe an, să ai bani de mâncare, să ai bani normali, știi? E ok, știi, e mania asta, să avem cât mai mulți bani, să facem cât mai mulți bani, știi? E o manie care oricum nu lași, când pleci, când mori, nu lași nimic, știi, în spate. Asta e. De ce aș vrea să fac chestii de genul ăsta? Dacă aș face ceva, ar fi ceva care chiar ar avea, să zicem, ceva în spate, adică ceva real în spate. În rest, nu, cel mai probabil nu. Bun, crezi că în cazul unei invazii a Chinei în Taiwan ne prăbușim în beri din nou? Posibil, dar nu cred că se va întâmpla. Știți care este cea mai mare problemă a Chinei? Nu e neapărat Taiwanul, e faptul că ei nu au reglementări mari spre deosebire de SUA. Imediat revenim la asta, dar uite, văd aici 10 Daniels membership și mulțumiți lui Necula Bogdan pe chat. Văd că mulți dintre voi ați luat aici, Robert, Zahan Iuliu, Dorin Sima, ați luat membru aici, mulțumiți pe chat. Văd și un nou super chat de la Diusi pe care o să-l citim imediat. Dar revenind la partea asta, problema Chinei, problema Europei, problema Chinei și problema Europei. Problema Chinei e faptul că ei nu pot să concureze în momentul de față cu SUA la inteligența artificială, în momentul că n-ar avea cum, deoarece la ei acele reglementări sunt mai puțin dure față de SUA, adică ai putea să faci mai multe lucruri în China decât ai putea să faci în SUA și nu te-ar trage fiscul de mână sau oricine altcineva, deoarece majoritatea companiilor din China au interes guvernamental, adică sunt susținute guvernamental, da? Și asta le dă un avantaj. Problema Chinei e că n-au acele plăci pe care le fac ăștia, știi ce zic? Și alea sunt în Taiwan. Sunt în Taiwan, dar și în alte zone. Și de asta ar putea, să zicem, se gândi să intre în Taiwan, dar n-ar putea. Ei, dacă ar avea plăcile pe care le au ăștia din SUA, ar fi în lumină în fața lor, deoarece ar putea face chestii mult mai rapid. SUA are plăcile respective. Ok, are acele plăci în care ar putea să antreneze mai rapid inteligența artificială și tot jocul ăsta în care ne aflăm și este în fața Chinei. Din simplu fapt că are acces la partea aia față de China, care are foarte, foarte greu să aibă acces la zona respectivă într-un număr mai mare, ok? Și de asta SUA conduce. La ce distanțe? Un 5, 6, 7 ani ar fi China în spate în momentul ăsta, o să-și creeze și la un moment dat un hub în care o să facă ce fac cei din Taiwan, cel mai probabil să lucrează foarte mult la asta în China în momentul de față, ca să poată să vină aproape de SUA. Problema Europei e că reglementarea aici e una draconică. Aici nu mai vine niciun fel de, nu știu, startup nou care să facă ceva inovativ la nivel mare, gen să ajungă la nivel mare, să se bată cu companiile din SUA. De ce? V-ați întrebat vreodată? Din perspectiva acestei reglementări, din perspectiva taxelor care în Europa sunt destul de mari, din perspectiva faptul că guvernul nu prea ajută aceste companii, cum și în SUA ajută, să zicem,
Tesla, să zicem, a fost ajutat de guvernul SUA, ajutat de ce. Nu se întâmplă atât de mult în Europa, mai mult pune piedică acestor companii, antreprenorilor, tot și de-aia nimic nu se ridică de aici. Europa este pe moarte în ceea ce privește antreprenoriatul, toți pleacă, se duc în alte direcții, da? Unde e reglementarea mai mică ca să poți să faci inovație. Cu reglementare strânsă, mult prea strânsă cum e în Europa în momentul de față, foarte greu să faci orice. Deci Europa e caput. Lupta clar se dă între SUA și China. Momentan SUA este în față. Dacă ar intra China în Taiwan, zicea cineva când începe bear market, nu cred că ar intra și am mai explicat de ce nu ar intra. Pentru că nu pot susține acel război. Doar ce dacă ar intra în Taiwan, a interveni SUA sau aliații SUA sau whatever, Japonia, nu știm exact. Acum sunt vorbe că și Japonia să aibă acces la bomba atomică, nu? Care ar deranja un pic structura de putere în zona aia asiatică. Nu intră China din perspectiva că nu pot duce un război. Am mai explicat, 1,6 miliarde de oameni nu poate să-i hrănească pe toți, deoarece se va tăia conducta pentru ei, ok? Din perspectiva mâncării, că ei importă foarte, foarte mult, având așa mare populație. Deci ei nu poate să ducă un război în momentul de față. Ei ce fac? Încerc să atace economic SUA, încerc să atace economic Europa. În Europa merge mai bine, deoarece aici reglementările sunt cum sunt în Europa și să zicem merge mai bine din perspectiva faptului că SUA ăștia ați văzut, au pus mai mult embargo sau tarife în ceea ce privește toate bunurile, mai ales sub mandatul lui Trump. În Europa un pic mai permisiv, dar au început și europenii acum în ceea ce privește mașinile electrice din China, la fel și cei din SUA au pus acele tarife în ceea ce privește mașinile electrice din China. De ce? Păi nu poți să concurezi cu ei din perspectiva faptului că acele companii din China, alea toate primesc bani de la guvern și fac niște mașini mai ieftine decât ar trebui să fie și nu poți să concurezi și strică piața, știi? Și am mai discutat despre asta, în final tot consumatorul pierde. Da, cred că ar fi o problemă majoră dacă ar începe un conflict între SUA și China. Nu-l văd în momentul de față, doar ce China nu e pregătită. Nu știu când a fost ultima oară China într-un război. Deci nu e pregătită. Ca să pregătește, asta să zicem că da, dar chinezul, știi cum e, picătura chinezească, ați dorit chinezul să face un plan 50 de ani până când mișcă ceva. Bun, mai departe. Foarte bun super chat-ul lui DUC, imediat ne uităm. Încă o diferență între cel ce investește ani de zile, câte puțin, și altul care face speculă cu o sumă mică fix înainte de creștere este că primul rămâne în colecție pentru toată viața dacă este implicat. Corect. Cineva poate să aibă noroc, cum ați avut și voi. Mulți dintre voi ați intrat la început la 2020-2021 și piața n-a mers, a mers în sus în favoarea voastră. Ați făcut unii dintre voi niște X-uri, corect? Și ați făcut mai departe. Ați luat banii, i-ați investit în altele, crezând că ce am știut eu, am gat la timpul eu știu să fac, să dreg, nu știu câte persoane am vorbit de genul ăsta. Mamă, Daniel, câți bani am avut? Aveam în cont 500.000, băgasem 500.000, m-a mâncat pe mine, am luat nu știu ce monedă, s-a dus, am făcut 100x, ori m-a mâncat că hai să bag și în aia. Și am mai băgat și în aia, mai băgat și în aia, s-a întors la 30.000 portofoliu sau 20.000 sau 15.000, ok? Adică nu vă gândiți că dacă cineva nou, că asta e rău, dacă vine unul nou acum și facă, nu vă gândiți că dacă vine unul nou acum și face el bani pe termen scurt, va ține banii ăia, știi? Adică va ține de banii ăia și va înțelege partea de investiții pe termen lung. În niciun caz, ok? În niciun caz. Nu vă ambalați prea tare. Bun, ce crezi de noua listare pe X Launchpad proiect AI Nexus? Nu m-am uitat, n-am avut timp, am văzut că se listează, nu m-am uitat ca să văd ce face proiectul respectiv, pare că e cu AI în nume, cine știe, dacă AI va reveni ar fi ceva interes acolo. Crezi că ajunge ZK-Sync la 1,5? Eu l-aș vedea la $1. Mie dacă mi-ajunge la $1 e suficient. Adică nu trebuie să ducă nici la 10, nici la 5, nici la 1,5, nu e suficient să ducă la $1. Okay? Asta e riscul low din 10, din punctul meu de vedere 10 cenți, target spre $1, 5, 2, poate mai sus, depinde de bull. Ați văzut că Matic s-a dus mult mai sus decât era preconizat. Nu știi în zonele de bull cum apreciază. Am sărit de 68.000, hai cu el în sus, dacă nici live-ul ăsta nu poate să-l oprească, 67.9 în momentul de față. Vă arăt și voi aici. Destul de frumos, rapid, 67.991. Nu știu, pare că arată bearish, nu? Zic. Pare, nu știu. Acum
Acum, ce să zicem aici? Din nou, am atins primul target, era zona de 68.000. Ce s-a întâmplat aici mi-a plăcut enorm de mult, cu toate că știți care a fost semnalul aici pentru Bitcoin, că asta poate să fie un fake-out și vorbeam pe zona de patron, faptul că ETH nu a făcut un nou minim aici. Mă uitam și zic, bă, Bitcoin a făcut un nou minim aici, ceva se întâmplă în regiunea asta de aici, fake-out-ul ăsta din range-ul ăsta, la 58.000, n-a făcut. Și am zis, acum ce vreau să văd este Bitcoin să închidă săptămâna, și am zis că asta e o săptămână importantă și n-am zis la nimereală. Adică eu nu zic că este de genul ăsta mereu, știi cum zice, săptămâna importantă, săptămâna importantă, săptămâna importantă, șoc, important, șoc. Nu, vă zic când cred că chiar are relevanță. Și vă de săptămâna asta. De aici, făceam săptămâna asta, relevanță majoră în ceea ce privește restul lunii octombrie, ok? Săptămâna asta de aici, sper că se vede, da, se vede perfect. Făceam săptămâna asta, importanță majoră. Dacă Bitcoin ar închide sub regiunea de 60.000 sau nu știu, 61.000, ar fi destul de bearish, ar pava drumul ca toată luna octombrie să fie bearish. Dacă am închide, mai ales după ce am testat 58.000, am zis dacă am închide măcar în 62-63.000, ar fi o șansă foarte bună ca asta să fie un trap aici și următoarea săptămână să fie una extrem de bună și eram destul de bullish aici după săptămâna trecută, chiar dacă am mai făcut live duminică, dar oricum v-am pavat ce aș vrea să văd de la săptămâna asta. Și la săptămâna asta am închis destul de bine, având în vedere faptul că din nou a testat zona de 59.000 și acum săptămâna asta arată așa, adică nu știu cum găsesc unii, uite cum arată aici, adică uite cum arată Bitcoin aici, nu știu cum găsesc unii această chestie să zică că e bearish, inclusiv când era aici, inclusiv când era aici, în regiunea asta, când eram 52.000. Greu, eu v-am zis, nu pot fi bearish aici, până când nu văd Bitcoin să duce, să sub 46.000, regiunea asta aici 44, 46, 40. Nu pot să fiu bearish în ceea ce privește acest grafic, deoarece arată așa, ok? Arată așa, acum arată extrem de bine, având în vedere că 7 luni a stat în lateral și acum candela asta arată fenomenal. Mai ziceam că Bitcoin poate să facă surprize, adică 2 săptămâni în all-time high și eram pe aici prin range-ul ăsta și mulți rămânea 2 săptămâni. Dacă mulți uită cât de repede poate Bitcoin să facă breakout, cum a făcut aici, ok? A urcat aici, în peste 30.000, în câteva săptămâni l-ai văzut în 44, pe urmă în câteva săptămâni l-ai văzut în 61 la all-time high. Crezi că nu poate să facă similar și aici, după ce a stat în lateral atâta timp? Ba da, asta se numește reacumulare aici, ok? Orice ai zice, ai avut această reacție, reacumulare, adică e destul de simplu, bull flag, ce vrei să-i zici tu? Deci așa arată weekly-ul. Hai să ne uităm și pe monthly. Să vedem dacă e bearish, nu știu. Să zică chat-ul aici, o să punem dacă facem all-time high înainte de alegeri imediat, dar așa arată Bitcoin per toată viața lui, știi, adică cam așa și așa arată ultimele luni de zile aici, dacă ne uităm și dăm un zoom in în care am stat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 și asta ar fi a 8 luna aici, zicem 7 că poate o excludem pe martie, cu toate că ar trebui să o băgăm și pe ea în calcul acolo. După atâta timp în lateral face asta și dacă luna asta s-ar închide așa peste regiunea de 64, 7, 65.000, tot e extrem de bullish pentru ăsta ataca all-time high, noiembrie, decembrie, asta rămâne de văzut aici pentru BTC. Adică greu, plus cumulând cu supply shock-ul și imediat intrăm pe Twitter să vă arăt supply shock-ul și cum arată, adică numai dacă te uiți la graficul ăla zici, mamă ce bearish arată, cum? Adică la ce ne uităm, adică vrei să fii erou, știi, vrei să fii erou să zici, mamă ce bearish arată Bitcoin, target 30.000 că prinde pe online, bine mersi, nu știu, oamenii îți dai seama că se uită la contentul ăsta numai că se uite și comentează, oamenii nu înțeleg cum merge algoritmul în general. Hate-ul ajută mai mult un om să crească decât un like și poate tu nu zici nimic, știi, când zici, da mă, are dreptate. Dacă vine unul să te contrazică și vor mai veni încă 15.000 în comentarii să zică, atunci îți crește riciul masiv. De asta vezi aceste conturi care sunt super bearish sau super bullish, că atrag foarte mulți oameni și au foarte mulți urmăritori, pentru că au această extremă în ei, știi, să prindă ei bottom, să prindă ei topul, să zică că se duce la 10.000, să zică că se duce la 500.000, știi? Asta prinde și asta va prinde mereu pentru că asta este natura umană, din păcate o zic. Am vrea să fie diferit, dar nu este diferit. Bun. Ultra Berry se duce la 0, exact. Make BTC great again. BTC 80k până pe 5 noiembrie.
Hai să facem acel pool, dacă tot suntem aici 1360 de persoane și vă apreciez pe fiecare în parte. Dacă vă place, desigur, aveți aici butonul de like, și toate linkurile în descriere. Le aveți aici, aveți Patreon, intrați în comunitate, aveți aici zona de Patreon, aveți danență.ro shop, aveți shop aici și cu cripto, puteți lua mărci dacă vreți, nu vă obligă nimeni. Desigur, aveți XFIU aici. Aveți NordVPN-ul, NordVPN /Daniel Niță, găsiți aici până la 74% reducere. Bybit-ul îl aveți aici pentru futures, folosesc și Bybit și Binance, îl aveți pe amândouă aici pentru partea de futures. Ați portofele reci în descriere, desigur, acțiuni și ETF-uri și toate astea și toate linkurile reale le găsiți aici. Din nou, repet faptul că dacă primiți mesaje de la mine, nu sunt eu, ok? Mesaje de la mine în proporție de 99,9% sunt boți care încearcă să vă ia banii pe care ați muncit o viață întreagă, ok? Nu apăsați pe linkuri ce vă dau ei, nu apăsați pe nimic, nu trimiteți bani nimănui, ok? Nu trimiteți bani cripto nimănui, deoarece boții ăștia încearcă să vă ia bani și dacă nu ești, să zicem, un pic mai atent, poate să te ardă destul de repede. Am dat un mare like. Da, deci like-ul găsiți aici, imediat like-ul găsiți aici, ok? Aici, puteți apăsa butonul de like. N-am dat eu refresh, nu știu câte sunt, probabil 500 plus aș aproxima. Ia să vedem, ne uităm imediat, punem și pool-ul și ne întoarcem imediat. 770, wow. Destul de mult pentru momentul ăsta din live, cred că ne apropiem de o oră, așa? Da, o oră și 3 minute, uite. Mă uit aici, dar aici îl găsiți, 773, 776, lăsați un comentariu și pe chat, încerc să țin pasul cu toate comentariile și să vorbim aici, ca de fiecare dată, heart to heart, cu cei din comunitate, o comunitate incredibilă, adică am mai zis-o pe asta, adică mie îmi dă greu să văd alte tipuri de comunități de genul ăsta în online, cu lumea foarte strânsă, foarte compactă, foarte acolo de a ajuta, foarte, foarte bună, mai ales pe perioadele astea dificile în care mulți au vrut să renunțe. Și vă zic asta deoarece am văzut treaba asta, mulți au vrut să renunțe, dar până la urmă au rămas. Bun, apropo, poți să te rog pe Vanli dacă avem timp, vedem. După bull run ăsta ne luăm adio de la tine. Improbabil, atâta timp cât o să pot să apăs butonul de live, improbabil să nu mai fac live-uri. Acum cât de dese vor fi ele, asta nu știu, deoarece poate la un dat o să evoluez spre alte chestii, cum a făcut-o Satoshi Nakamoto, știi, când a scris acolo, m-am apucat de alte chestii, vă las, bla bla bla. Dar nu o să vă las, adică vom mai face live-uri și după bull-ul ăsta, după ce va trece și în berul viitor. Nu știu cât de dese vor fi, dar ele vor mai fi. Ok, ele vor mai fi, dar comunitatea vreau să crească și în alte direcții. Ok, și am mai explicat aici la ce direcții mă refer în trecut. Mai ales dacă comunitatea o să facă mai mulți bani după bull-ul ăsta, atunci am putea evolua și în alte zone, unele mai super profi. Bun, Dan Chitre, welcome to the moon, sir. Salutare, fac curățenie de iarnă în casă și te ascult în căști cu interes, te salut pe tine și întreaga comunitate, zice Ionuț Oceanu. Much love, Ionuț. Elon este Satoshi, foarte, foarte improbabil ca Elon să fie Satoshi. Ați văzut că după ce Elon s-a pozat cu Donald Trump pe scenă, a crescut Donald Trump în pool-uri masiv. Am și o teorie acolo, cred că este marketing. Hai să ne uităm un pic la partea asta. Hai să ne uităm. Și acum poate ne uităm și la moneda pe care Trump a pus-o. Hai să intrăm un pic pe Polymarket. Imediat. De fapt, înainte să spunem pool-ul ăla și apoi intrăm pe Polymarket să vedem odds-urile în momentul de față pe partea de alegeri. Eu nu le cred, sincer, dar vă explic imediat. Aș vrea să fie cât de cât reale. Cred că Trump e pansantul de care are nevoie SUA în momentul de față, dar și economia SUA și piețele, spre deosebire de Kamala Harris. Dacă mai vorbesc mult, nu cred că mai punem pool-ul ăla niciodată, așa că hai să vedem aici. Start a pool. Bun. Facem un nou maxim înainte de alegerile SUA. Bun, așa. SUA 5 noiembrie, ca să știe toată lumea când sunt. Noiembrie 2024. Nou maxim în paranteză BTC. Ca să știe toată lumea despre ce vorbim. Poate sunt oameni noi care apasă pe acest link și punem aici da sau nu. Și domnilor, avem aici start pool.
Start pool îl aveți aici, faci un nou maxim, da sau nu, înainte de alegerile SUA, deci înainte, da sau nu. Apăsați pe vot acolo puternic, din punctul meu de vedere e posibil, uite-l și pe Ace aici, a venit cu 5 ani să membership, Crypto ăsta ținte extrem de bine, apropo face și el content pe partea de cripto, la fel live-uri care sunt grele, poate par ușoare pentru mulți dintre voi, dar nu sunt chiar atât de, nu sunt chiar de ușoare pe cât ai crede live-urile astea, mai ales constanța lor e un pic de dificilă, adică dificultatea, mai ales orele petrecute aici, dar vă zic ceva, n-aș da pe nimic altceva, adică dacă mi-ai oferit, nu știu, 10 milioane să nu mai fac live-urile astea de euro sau 100, n-aș. Dar e ceva care îmi place, e ceva care mă ține în viață, e ceva care respir, e ceva, adică n-aș face asta. Dacă mai zice, bă, dar hai să dau 1 milion, 10, 15, nu mai faci live-uri să pleci. Nu și nu. Banii nu sunt totul. Apă și flotări este totul. Noi maxime pedim pentru Crypto AC. Întâlnește comunitatea care te susține. Am mai dat Ace ai 10. Mulțumiți lui Eds pe chat. Am mai dat 10 de ani să membership-uri aici. Bun, putem să vedem că s-au luat aici. Uite, Mihai a luat. A crescut TIA, n-a crescut. Ia să ne uităm un pic aici. Tragem un ochi la TIA, facem și overview. Vin și earnings-urile acum. Imediat 5,88 aici pentru TIA. Încă în același range. E destul de simplă de analizat. E zidul ăsta verde aici pentru TIA, dar să fie zidul roșu. Totuși ai ceva volum, ceea ce poate să dea cât de cât încredere. TIA, când va sparge zidul verde, probabil se va opri aici, deoarece ai toată imbalanța asta, dezechilibru, cum vrei să-i zici, până în regiunea de 12. Probabil aici se va opri, dar e și partea asta aici. Da, cred că da. Cred că la un moment dat vom vedea regiunea asta de aici pe TIA. Mai devreme sau mai târziu. Bun, am zis că mergem la Trump, la odds. Intrăm pe Polymarket imediat. Polymarket Elections. Polymarket/elections. Ia să vedem. You ready or you not ready? Ia uite aici. Iote aici ce vedem. 2024 Trump a urcat până 6,1,2%, 60% aproape aici Donald Trump față de Kamala Harris. 40,8%, undeva la 20% lead aici în ceea ce privește Trump versus Kamala. Am înțeles că această urcare aici, desigur, ne uităm pe un site de betting, care puteți, dar nu v-aș recomanda niciodată. Ok. Numai la distracție poate, adică dacă faceți orice în legătură cu betting-ul, să fie de distracție, nimic altceva, deoarece e foarte complicat să faci tu ceva din zona asta. Dar Polymarket, poate poți face asta dacă chiar te interesează aici. Nu îmi dă niciun ban Polymarket asta, ca să fie destul de clar, e doar ceva care ați putea vedea aici și puteți conecta și portofeliul de cripto, cu toate că să fie unul pe care nu-l conectați, nu ăla de bază, dacă îl conectați aici pe Polymarket. Dacă ne uităm, putem să vedem că el, în momentul de față, e în Pennsylvania, stă destul de bine, de asta, în swing state-ul Pennsylvania, de asta, în momentul de față, aici, vezi, 58-42 în Pennsylvania. Cam asta se datorează faptului că Trump crește, doar acesta este un swing state și dacă o să-l câștige pe ăsta, în proporție foarte, foarte mare, Donald Trump va deveni președinte aici. Pare că, în momentul de față, odds-urile merg în favoarea lui. Cam de asta. Desigur, mai avem aici și North Carolina, unde Trump stă bine, desigur și Georgia, unde Trump stă bine, dar mare parte Pennsylvania, care este un swing state, ar putea fi de vină, între ghilimele, pentru acest lead. Dar în mare parte pe aceste site-uri, că asta vreau să ajung pe o concluzie, pe aceste site-uri aceste odds-uri cresc dacă se pariază sau nu pe persoana respectivă. De exemplu, dacă se pariază mult pe Trump, odds-urile lui vor crește și vei primi mai puțin bani dacă pariezi pe Trump, deoarece dacă se pariază foarte, foarte mult pe Trump, odds-urile lui de câștig, cotele lui de câștig
vor fi în scădere aici, spre deosebire de Kamala, în care cotele lui Kamala Harris vor fi din ce în ce mai mari. Nu? Și se poate observa asta, care 40,8 aici la sută. Din punctul meu de vedere, nu este atât de real. Cred că cineva încearcă aici să manipuleze aceste pool-uri în favoarea lui Trump pentru marketing. De ce? Sunt câteva pârghii din societatea americană care nu-s decise în momentul ăsta. Okay? Nu-s decise în ceea ce privește pe cine a vota, pe Trump sau pe Kamala Harris. Zice, bă, pe cine să votez? Și se uită la pool-urile astea, zice, păi Donald Trump deja conduce cu 60%, ce să mai mă duc eu să votez pe Kamala Harris? Lasă că nu mai votez, știi? Sau, hai că acum mă duc și votez cu Donald Trump. Și să duce și votez cu Donald Trump pentru că vede pool-ul ăsta aici, în general. Dar pool-urile în SUA, majoritatea cazurilor au fost greșite. Dacă te uiți și la alegerile din 2016, dacă te uiți și la alegerile din 2020, au fost destul de greșite, ok? Pool-urile respective și cred că și de data asta e ceva ciudat. E ceva ciudat, vreau să văd dacă vedeți și voi, perfect. E ceva ciudat aici. E ceva ciudat. O chestie pe care mulți nu o gândesc ține de partea feminină a situației. Știu că sună ciudat, dar la ce mă refer? Este pentru prima dată în istorie în care se poate vota o femeie în SUA ca președinte, pentru prima dată în istorie. Și faptul că nu iei în considerare că o mare parte din populația feminină SUA va ieși la vot masiv pentru Kamala Harris este o problemă, ok? Deoarece până acum femeile nu prea au votat, dar acum, având, să zicem așa, pe Kamala, care este o femeie, probabil vor ieși foarte, foarte mult la vot. Cel puțin asta e o preconizare pe care o văd în ceea ce privește aceste alegeri, care ar putea deturna odds-urile astea pe care le vezi aici și eu cred că ar putea fi foarte, foarte strânse în momentul ăsta. Le-aș vedea din nou Trump un 51 versus Kamala 49, încă e pe muche de cuțit aici alegerea. Red flag din partea lui Donald Trump e că fisul își face monedă și vorbim imediat. De ce vrea să faci asta înainte de alegeri? Sună ciudat din perspectiva asta. În perspectiva lui Kamala Harris e faptul că e foarte, încearcă să fie peste tot în momentul de față, să aibă interviu și la Fox News, un interviu care nu o să fie editat. Ok, deci e disperată, e acolo o sursă de disperare pentru Harris și ar mai vrea încă un debate cu Trump, care Trump a zis nu, chiar la Fox News, ok? Deci acolo o chestie de disperare. În ambele părți ai niște red flag-uri, ok? Mențin ideea că probabil Trump în final va câștiga, doar ce cred că în final o să aibă susținerea marilor corporații, mai mult poate decât Kamala, care n-a dovedit, n-a convins în momentul ăsta, dar în niciun caz nu sunt astea odds-urile, dar rămâne de văzut când vom merge spre zona de alegeri pe 5 noiembrie, ok? Cum o vedeți voi, ok? Cum vedeți voi treaba asta? Ace aici își face de cap pe chat, am mai dat 20 de ani în membership și mulțumim. CryptoS este balenă pe Atom și DOT. Da, bun. Cum vedeți voi situația? Okay? Cum vedeți situația aici? Ce privește Trump și Kamala? Cum o vedeți? Și mă uit imediat pe chat. Vedem că da, 65% consideră că vom face all-time high. Sunt deja 521 de voturi. Dacă n-ați votat, aveți aici. Okay? Aveți aici voturile. Bun, da, trăiască exact. Nu e ciudat deloc, toți prietenii mei și neamurile care sunt în toate păturile sociale fug de Kamala și sunt desperat de politicile democraților. Știi cum e treaba? Îți mai explic. Mai explic o dată chestia asta, politica americană între democrați și republicani. Republicanii, care pătura republicană este foarte naționalistă. Pătura republicană întotdeauna a fost naționalistă. Naționaliștii sunt vocali. Sunt foarte vocali, cum poate sunt cei și din, nu știu, familia ta sau din jurul familiei tale care sunt americani și poate, să zicem așa, sunt în sfera asta și ar vrea să treacă în sfera republicană și au fost corupți să treacă în sfera republicană. Republicanii sunt foarte vocali, adică îi vezi peste tot, la raliuri, la alea, să duc Trump, sau oricine a fost din partea republicană. Adică îi vezi până și în România. Dacă te uiți, de exemplu, pe TikTok, zici că vor câștiga naționaliștii, care desigur acum nu mai e șoșoacă, că au scos-o, e doar Simion și zici, mamă, câștigă naționaliștii, deoarece uite ce val vine. De fapt, e și pătura cealaltă tăcută a societății pe care mulți noi au în calcul. Zic, bă, asta e realitatea. Realitatea e că, ce vedem?
Asta e, dar sunt și cei tăcuți, poate cei un pic mai intelectuali, cei care sunt și aici pe live, care nu dau comentarii mai niciodată, numai în momentele când ei consideră să dea comentarii. Ok? Sunt tăcuți, bă, dar sunt acolo. Dar când se întâmplă ceva și, nu știu, nu le-a convenit, nu știu, atacă cineva pe Danieliță sau, nu știu, ceva, mi se pare lor că nu este corect sau ceva, adică din sfera asta, vin și își expun ideea destul de masiv, ok? În momentul ăla, dar în mare parte poți să ai pătura tăcută a societății care ea să decidă în final și să nu iei în calcul, deoarece ei sunt tăcuți. Democrații întotdeauna au fost tăcuți. Ei au tăcut și au făcut. Așa e. Poți să iei istoria de la cap la coadă și să vezi treaba asta. Adică ei au fost mai tăcuți, mai hai un raliu acolo, mai hai un raliu acolo și când a venit la vot, s-au dus, știi? S-au dus. Cum e și, hai să votăm nu știu ce, tinerii sunt, nu știu, tinerii, da, votăm și la vot nu vine niciun tânăr. Nu niciun tânăr la vot. Dă din gură pe acolo, dă din gură pe internet și când vine la vot e la shawarma, e la shisha, e la whatever altceva în afară de vot, știi? Asta e, una e online-ul, una e aia, una e pătura vocală, una e pătura tăcută a societății și Crypto s-a mai dat 50 de Danieliță membership. Lăsați un comentariu aici pe chat, poate primiți un membership. Un ship. O oiță, un membership, un member oiță. Bun. Despre ce vorbim? Moș Ace. Bun, a dat aici Moș Ace, a venit Crăciunul mai devreme. A venit Crăciunul din octombrie. Mașlav Daniel și Ace. Bun, când e de vot, votăm pe TikTok. Exact. Exact. Așa e și aici. De asta mulți zic, mamă, Trump o rupe pe Kamala. Din punctul de vedere, nu o să fie așa, să fie destul de strâns. Destul de strâns și mulți nu iau în calcul partea feminină a situației, deoarece este prima dată în istorie când se întâmplă ca o femeie să candideze și nimeni nu știe cum va reacționa pătura feminină a societății în legătură cu aceste alegeri, ceea ce probabil va fi masiv pentru Kamala și vor veni la vot masiv pentru Kamala. Bun. Mai departe, nu uita cine controlează media, acolo vine, vezi cine e tăcut. Da, media oricum e controlată și am mai vorbit despre asta. În SUA mai e așa un echilibru, în România au cam acaparat-o de aceeași parte, că toți sunt cam de aceeași parte. Am mai zis, în România nu prea există stânga și dreapta, există cam doar stânga, nu știu, ceva pe acolo, nu există stânga-dreapta, adică unii au politici de stânga, din dreapta, unii din dreapta au politici de stânga, e o harababură ciudată rău de tot în rău. Da, asta în România nu știu cine, e dificil în România nu știu, să votezi, să zici cu cine votezi, e foarte greu, foarte greu. Pare că Ciolacu ar putea fi următorul președinte, dacă nu se întâmplă nimic excepțional până la alegeri, din, nu știu, păcate sau nepăcate, habar n-am, că alternativele Ciucă, Ciolacu, Joana, care nu cred că mai are șanse acum, deoarece l-au mâncat ăștia. Nu știu dacă mai are șanse, sincer. Deci o să fie probabil între Ciucă, Ciolacu și Blasconi. Cam asta. Deci da, na, ia cu pâine. Ia de la Băsescu. Bun. Nu e prima femeie. Cine a mai concurat? Dacă nu e prima femeie. A mai concurat cineva pentru... da, Hillary, corect. Ai dreptate, uite. Am omis-o pe asta și când am omis-o, zic că am omis-o. Așa e, Hillary Clinton. Din nou ar putea fi, mă refeream că ar putea să fie prima femeie președinte. Corect, ai dreptate. Greșeală, mea culpa, așa este, mea culpa. Când e greșesc, adică nu am niciun fel de problemă să recunosc. Mi-ai dat-o, Hillary Clinton, așa este. Hillary Clinton, care a fost în debate cu Trump în 2016, multe femei atunci nu au ales neapărat să voteze cu Hillary Clinton, ceea ce e interesant de văzut dacă acum va veni pătura asta și va vota cu Kamala. Hillary, care n-a atras prea mult partea asta feminină, sincer. Cred că în debate-ul ăla, cred că mai mult Trump a atras partea asta feminină decât Hillary atunci. Dar și politicile ei erau un pic ciudățele. Corect, Hillary, așa este. Uite, am uitat după Hillary. O punem, Hillary este femeie sau e bărbat? Ce e? glumesc, este femeie. Bun, a fost hilară Hillary, da, știu. Acolo a pierdut alegerile, Hillary a pierdut alegerile în disputa aia cu Trump, în debate-ul ăla cu Trump. La Sconi, dar în România am mai avut în turul 2 o femeie.
Asta e întrebarea. Am mai avut că acum ar putea fi Lasconi versus Ciolacu, nu? Cam așa s-ar prefigura în momentul ăsta. În România am mai avut vreo femeie? Nu știu, nu mi-amintesc, sincer, în turul 2. A mai fost vreodată? În România, nu știu, o să fie greu cu pătura societății românești să voteze o femeie. Nu știu, mi se pare greu. Bă, ar fi interesant, dar mi se pare greu, sincer. Bun, Doamne ferește de Lasconi, zice cineva aici. Bun, era Hillary în 2016 mult mai antipatică decât Kamala. Da, e mult mai antipatică, asta zic și eu. Era mult mai antipatică Hillary decât Kamala, plus Hillary avea o istorie în spate. Clinton, desigur numele Clinton, dar și o istorie în politică mai largă decât are Kamala, în care putea să fie atacată și oameni deja e mai văzut acum spre deosebire de Kamala. Dar vedem. Bun, Dăncilă a fost în turul 2. Da, așa este, Dăncilă a fost în turul 2. Nu mai mi-aminteam dacă Dăncilă a fost în turul 2 sau a candidat și n-a prins turul 2, dar pare că mi-am că Dăncilă a fost în turul 2. Deci a fost Dăncilă versus Iohannis sau cine a fost? Dăncilă versus Iohannis, nu Dăncilă, bă, incredibil. Dăncilă, îți dai seama că Dăncilă nu puteai să o alegi pe Dăncilă președinte. Bun, Dăncilă și acum îmi pare rău că n-am votat, zice Alexandru Ștefan. Ce să votez pe Dăncilă? Asta zic. Și care era diferența între Dăncilă și Iohannis în final? Adică, nu știu. O dezbatere prezidențială în România post noiembrie. Între cine și cine? Nu m-ar interesa prea mult dacă e să discutăm despre o dezbatere. Nu m-ar interesa prea mult, să zicem, să facem live în momentele alea dacă nu e o dezbatere între cei doi care rămân în final. Că nu cred că o să ia primul din primul tur. Nu cred că o să avem președinte din primul tur. Foarte improbabil. Vreau să văd un debate în turul 2, acolo, între cei doi care rămân. Aia ar fi interesantă de văzut și poate discutat într-un fel sau altul, da? Dacă ar fi un debate între Lasconi și Ciolacu, nu știu ce am putea analiza, dar na, sau un debate între Ciolacu și Ciucă, adică ce? Între cei doi, ce am putea analiza, știi? Adică nu știu ce am putea analiza în debate-ul ăla. Slabă și Dăncilă, da, așa este, slabă și Dăncilă. Dar da, uite, voi aveți o memorie mai bună în ce privește politica românească, dar și cea din SUA în ce privește partea feminină care a candidat. Țin mai mult partea bărbătească. Multe ori zice, Danielță nu mai ține partea bărbătească, minte, dar nu ține partea femeiască, este misogin. Nu e adevărat, pur și simplu mai îmi scapă, memoria mai mă lasă câteodată. Și asta e bine că sunteți atenți pe chat, foarte, foarte bine. De oferta la prezidențială este foarte slabă, însă din oferta actuală cred că cea mai bună alegere ar fi Lasconi, nu are sistem și baroni în spate, am avea o sistem mai ok cu ea. E și asta o chestie. Dăncilă Iohannis și am ales răul cel mai mic, corect. Așa este, am ales vai de țara noastră, da, așa e. Aur și Ciordacu, adică crezi că va fi Simion în turul 2? Greu de zis, nu prea îl văd. Adică a dat cu bâta în baltă pe unde a fost. Nu l-aș vedea pe Simion în turul 2. S-a mișcat, clar Ciolacu va fi în turul 2, că n-ai cum să scapi de el în turul 2. Și depinde cu cine. Eu cred că Lasconi ar fi, nu? Cred că da. Câștigă Simion și ne rupe pe genunchi. Foarte improbabil, foarte, foarte improbabil. După cum pare că Simion face jocurile, acum nu știu sigur, pare din extern că face jocurile pentru Ciolacu. Dăncilă este la BNR, știe cu finanțele. Am văzut cum vorbește. Acum nu știu cât știe cu finanțele, dar cu vorbitul nu atât de mult. Vorbitul nu atât de mult. Dacă e la fel și cu finanțele, nu e prea bine. Bun, dacă am acumulat N la 0,2, dar nu suficient, crezi că e ok să adaug altă poziție chiar și în 0,5? Numai tu poți să răspunzi, Andrei, la această întrebare, dacă ai acumulat N la 0,2. Vrei să o ții pe termen lung? Dacă se întoarce la 0,2 mai ai bani să acumulezi? Când cumperi la 0,5 și deranjează? Dacă cumperi la 0,5 și scade la 0,2 înapoi? Astea sunt întrebări pe care trebuie să ți le pui înainte să cumperi. Dacă răspunsul sunt, m-ar deranja, eu aș cumpăra jumate din cât aș vrea să cumpăr acum. Și dacă se duce la 0,2 sau 0,3, mai cumpăr acolo. Dacă nu, păstrez poziția și merg mai departe. Dar având în vedere că ai avut o intrare atât de bună, nu știu neapărat dacă m-aș orienta neapărat fără o corecție înapoi sub 30 de cenți pe Etena. Armata e armată că și-au bătut joc de Ciucă peste tot, e altă discuție, dar omul mi se pare cel mai bun împreună cu Joana. Joana a mai explicat, de cel mai intelectual, calitativ, dar istoria lui e similară cu a lui Hillary Clinton.
din 2016, adică e aceeași istorie pe care îl va trage în jos foarte, foarte mult pe Joan. Mulți îl vor reaminti ce s-a întâmplat cu Băsescu, cred că 2008, nu știu ceva pe acolo, cred, cu Mihaela, dragostea mea, prin zona respectivă. Mulți îi vor tot aminti asta, vor aminti că el este pro-Rusia, am mai văzut, ceea ce asta e o prostie imensă. N-are cum Joan să fie pro-Rusia, având în vedere că a fost la NATO, adică asta e o inepție de media, desigur media și e împărțită, să-l atace pe ăla, să-l susțină pe ăla, să-l atace pe ăla, că cea-cing să dă banul, deci cam asta e politica. Am primit cadou un membership și nici măcar nu m-am uitat la live. Mulțumesc, CryptoS. Păi uite, acum te uiți, Whispers of the Wind. De ce nu e în considerare pe Joan în turul 2? Nu are susținerea partidului în spate. În trecut a avut susținerea PSD-ului. PSD-ul este un mecanism mare, adică greu. Și să vină el în defavoarea lui Ciucă sau în defavoarea lui Lasconi, din nou foarte, foarte complicat. N-au oameni care să-i facă lobby. El e singur, să zicem așa. Lobby-ul lui e foarte slab în diferite zone din țară. Poate Bucureștiul, poate. Sunt mai mici, dar în alte zone din țară foarte slab, adică să atragă. Foarte slab să atragă. L-am văzut acum pe TikTok. Pe TikTok știm foarte bine care e treaba. 90% acolo nu votează. Cei pe TikTok care chiar comentează sau așa. Deci, nu. Mulți sunt și sub 18 ani. N-am drept de vot. Adică, nu știu, se pregătește Joana pentru a candida în 2000, cât mai, cred că la noi acum au mai de la 4 la 5 ani, nu alegerile prezidențiale. Pregătește să candideze iar, nu știu, 4-5 ani de zile sau ce vrea să facă când fac ăștia 18, 20, 25 de ani. Bun, în sondaje Lasconi e sub aur. Da, vedem și sondajele dacă au dreptate sau nu. Pe cam toate au crescut dacă e un token prosper oricum. Hai să vorbim un pic despre uite, îl votăm pe Ioan Țiriac, că e pe chat. Ioane, de ce nu candidezi, mă, tu? De ce nu vrei? Am explicat de ce nu candidează și Țiriac. A dus Naționala României cu domnul Mircea Lucescu la 80 de ani, 80 sau 79, 79. La mondial o să aibă peste 80 dacă ne califică. Se mișcă bine și Naționala de Tineret se mișcă bine, ceea ce e bine de văzut. Poate ne revedem cum ne-am revăzut cu mulți din comunitate la Euro, poate așa ne revedem și la mondialul din SUA. Ar fi fenomenal. După 20 și ceva de ani, 8, cred, 28 de ani, nici eu nu mi-amintesc, cred că cred că jucam în 98, nu a fost ultimul mondial, cel mai probabil. 98, 96, pe acolo, pe undeva. Ar fi bine. Bun, hai să trecem la treabă. Deja, cum a trecut timp, oră și 29 de minute, Doamne. Începe și distracția pe Hart. Ne uităm și pe Hart. Am văzut că au expuneri destul de bune în media cei de la Hart. Am văzut ceva la Altcoin Daily, ceea ce din nou bine, mai ales mergând spre zona asta de semi-bull, spre tranziția asta, ai nevoie de expunere. Am văzut că or să fie și la Nvidia Summit, cred că la final de lună sau pe acolo pe undeva, ceea ce înseamnă că ai expunere bună. Ce trebuie să facă Hart? Trebuie să intre în top 200. Nimeni nu se uită sub top 200, adică nici noi aproape pe live-urile astea nu dăm scroll peste top 200. Dacă vrei să ai vizibilitate, top 200. Top 200 acum ar trebui un 4 cenți, cred. Acolo, 4-5, în zona respectivă pentru Hart. Zic că e posibil. A adus Multiverse X, ultima chestie, nu știu dacă am discutat-o aici pe live. Am discutat despre Multiverse X, faptul că a venit Bates, sau cum îl cheamă, de la Cardano, să înceapă glumele, nu? Că până și eu am zis. Acum, dacă e o mutare bună, faptul că a venit fostul, nu știu ce era, CMO de marketing de la Cardano, acum a venit la Multiverse X, dacă e o mutare bună sau nu, eu aș zice cât de cât decentă, având în vedere că ai oameni care să-ți mai vorbească pe la conferință și să mai facă ceva publicitate pentru Multiverse X, ceea ce cât de cât bună. Dar totuși dacă te uiți la publicitatea lui Ada Cardano pe care au avut-o în ultimii 3 ani de zile, care e cam inexistentă din punctul ăsta de vedere, zici, ce a făcut Bates, știi? Asta e chestia și desigur am văzut multe comentarii lăsate de oameni, desigur comentarii unele haioase cât de cât, dar unele și nasoale, adică la atacul celor de la Multiverse X. Din nou, eu aș vrea ca Multiverse X să reușească să se întoarcă în top, deoarece a ajutat foarte, foarte mult România. Aș vrea să vină puternic din spate Humans, deoarece ar ajuta foarte, foarte mult expunerea și pentru România în extern. Mulți trebuiați intrat în cripto din această perspectivă, din perspectiva Multiverse X
și performanțele pe care le-a avut în 2020-2021 atunci, deci măcar atât, știi, măcar ați aflat de spațiu, de cripto prin Multiversix. Fără ei probabil adopția era scăzută, dar mutarea asta numai prețul va arăta dacă e o mutare bună sau nu. Adică numai prețul ne va arăta. Momentan nu pare că prețul ne spune mare lucru, deoarece n-am spart $32 în ceea ce privește Multiversix în momentul de față. Nu să fiu genul ăla de persoană care dă Multiversix când e în jos. În niciun caz. Aș încerca să ridic Multiversix, dar e greu. Chiar dacă ai tech bun, chiar dacă ai toate astea, dacă n-ai marketing, dacă n-ai poziționări, dacă n-ai finanțări, după cum am mai vorbit, aia e cheia. Finanțările, cum au primit cei de la SUI finanțări, foarte greu să miști în sfera asta. Foarte, foarte greu să miști în sfera asta. E mutare excelentă, aceea că e mutare bună. Aceea că e mutare bună, numai că prețul vrem să vedem dacă e în final sau nu. Desigur s-au făcut multe glume, exact aia pe care o făceam și noi Cardano. Dacă Cardano e bună pe marketing, adică e în aceeași școală. Am zis și eu frați de suferință cât de cât Cardano și cu Multiversix. Cardano probabil pregătește ceva în perioada viitoare, se poate, sperăm și Multiversix să facă ceva. Era CMM în perioada bull marketului trecut. Ok, bull marketul s-a mișcat Cardano, ce-i drept, dar s-a mișcat din perspectiva faptului că n-a zice prea mult de marketing. Nu cred că a fost neapărat de marketing, e pur și simplu faptul că prețul a crescut pentru Cardano, după ce ciclul precedent picase 98,9% sau când naiba a picat și eram prin plan pentru că nu erau monede noi, știi, Cardano. Dar când au venit monedele noi, n-am mai avut niciun fel de tracțiune. Breaking, dominanța. Ce face dominanța? Ia să ne uităm aici. Altcoin-urile zdrivite când Bitcoin urcă. Da, e normal. Când Bitcoin urcă, dominanța ar trebui să ducă la cer. 59% aproape. 59, target ar fi 59,6 pentru dominanță aici, urcare masivă pentru dominanță, am putea da 59,7, cam asta ar fi un target. Încă bullish, ce ai vrea să vezi un top în range-ul ăsta, similar cum vezi aici la mine pe ecran, poate nu pune și 61, nu neapărat, și apoi vrei să vezi spargerea nivelului de 57,6, 56,8 și chiar reacționat 55,9 pentru a spera la ceva altcoin season aici, dar momentan pare un pic aici sub presiune piața de altcoin-uri pentru că Bitcoin performează, știi? Momentan. Avem 67.990, aproape din nou un top aici, un volum destul de frumos aici pentru Bitcoin și imediat intrăm în analiză tehnică, facem overview și toate cele. Dacă mai sunt ceva comentarii pe chat, dacă nu, trecem la treabă. Deja vedem aici aproape 1000 de voturi, aici 905 voturi, da, 63% nu, putem să vedem aici 37%. Bun, nu se vede, a zis? Nu se vede? Cred că acum se vede mai... aici cred că se vedea, nu? Aici se vede? Bun, ne uitam pe dominanță, nu știu de ce, poate nu... Ne uitam pe dominanță, 58,9 aici pe dominanță, targetul era aici undeva la 59,7, asta ziceam pentru dominanță și zonele astea 3 pe care le vedem aici. Zonele astea 3 în care am putea spera la altcoin season. Până atunci, dominanța încă bullish și am rămas la opinia asta, deoarece arată așa, dominanța bullish. Dacă poate să intre în range-ul să găsească o rejectare, a întrebat cineva dacă s-a mai întâmplat, da, aici, vezi 2019, similar, a avut mers în lateral în jos în regiunea asta la început și apoi bum, ai avut din nou reacție spre 72, a avut corecția pe care o aproximăm venită, adică am putea vedea după ce își pune un top aici în regiunea asta, am putea vedea același lucru, adică am putea vedea un top, am putea vedea un pullback aici în care altcoin să facă un mini altcoin season, de aici a venit din 70% până în regiunea de 50, aici ar putea veni, nu știu, din 60 până în 50, care să ai un mini altcoin season în ceea ce privește BTC-ul, poate o nouă reacție al Bitcoin peste all-time high, 100-150 de mii, 200 rămâne de văzut și apoi un mega altcoin season aici. Ulterior cred că îl vom vedea, deoarece piața nu se schimbă. Dacă nu se schimbă cum privesc oamenii algoritmul pe YouTube aici, nu cred că piața de cripto se va schimba în acest ciclu. Foarte improbabil ca dinamica să se schimbe în acest ciclu, să nu mai vezi un altcoin season la un moment dat. Bun.
Bun. Da, deci dominanța am zis-o. Bitcoin vi l-am arătat și pe el. Sperăm că se vede de data asta, se vede. Vi l-am arătat și pe el 67,9. Aici arată destul de bine. Imediat vorbim și despre targeturi individuale în ceea ce privește dominanța, dar și Bitcoin, dar și ăsta care e foarte, foarte important aici, OST.de-ul. Foarte important, din nou la nivel critic, din nou critic aici, facem analiza asta pe patron când eram în zona asta de aici, că asta am vrea să vedem un M aici, formațiune M foarte, foarte frumoasă pe UST.d, vrem să pice range-ul 5.2 și atunci avem all-time high, aici scrie all-time high pe BTC, ok, all-time high pe BTC și poate și un mini altcoin season până în regiunea de 4.6, dar clar altcoin season ar putea veni dacă spargem 4.6, dacă all-time high-ul la Bitcoin vine aici, altcoin season ar putea veni cu spargerea la 4.7 până în 3.8 și apoi desigur range-urile de mania altcoin season-ului, dacă mergem pe weekly, mania altcoin season-ului care ar putea veni cu această dominanță în target, adică aici am putea să ne facem probleme majore pentru terminarea acestui ciclu, când dominanța ajunge spre 2%. Dacă ne uităm, structură foarte bună aici, foarte bună pentru tauri, pentru că ai avut zona asta de lateral cu dublu top, ai avut spargerea formațiunii, am mai vorbit despre asta, am avut spargerea formațiunii de 5.85 aici, ok, bun, ai avut primul leg down, retest în regiunea asta, n-ai putut să menții peste range-ul ăsta pe weekly peste 6.2 și acum din nou pare că găsești o corecție de aici, o rejectare din range-ul ăsta, foarte bine. Foarte bine arată. Dar vrem să dăm 5.2 că pică. Vrem să dăm 5.2 că pică și apoi avem targeturile astea de aici care se va lăsa cu all-time high pe Bitcoin și probabil remontada și pentru zona de altcoin-uri. Câteva comentarii și mergem la analiză pe toată piața. Ne uităm și pe acțiuni imediat. Bun. Mai departe, mai citesc ceva comentarii de pe chat imediat. Vedem ce se mai întâmplă aici, dacă am mai ratat ceva. Deja 967 de voturi. Te gândi vreodată să te faci profesor, fie de geopolitică, economie sau istorie, toate informațiile tale sunt pertinente și imparțial atunci când trebuie ceea ce îți dau. Mersi, Andrei M. Nu m-am gândit la asta, adică nu mi-am dorit să fiu profesor, dar având în vedere că facem live-urile astea de aici, ar putea intra într-o categorie de education. Asta este destul de clar și asta și vrea ca oamenii care se uită la aceste live-uri să rămână măcar cu 1% mai mult decât aveau în trecut. Asta e foarte, foarte important, ok? În ce privește live-urile pe care le fac. Mai repet, nu am întotdeauna dreptate, unele lucruri poate le zic greșit din faptul că nu-mi dau seama pe moment, având în vedere că sunt în live, de asta e foarte, foarte important, cum ați văzut și mai devreme, când am zis că Kamala e prima femeie care a candidat, a fost Hillary, foarte important să spuneți chestiile astea pe chat, deoarece câteodată, ca și AI-ul, mai delirez, știi, adică o mai iau un pic de pe cărare, o mai iau un pic pe bam stânga, bam dreapta și vine chat-ul și mai echilibrează, știi, bă. Bun, mai departe. Tata, ce zici de el? Pare mortare, da, dar este încă peste prețul de ICO, ceea ce e bine, altele nu sunt de pe Multiversix. Da, încă e acolo. E în luptă, se construiește, numai că e greu. Ei la fel, au nevoie de finanțare, au nevoie de multe alte chestii, dar s-au ținut mai bine decât mă așteptam eu peste prețul de entry, care cât a fost 2.2, adică cred că 2.2, dacă țin eu bine minte, și cei care au intrat în acel launch pool și au prins acele etichete încă sunt și în momentul de față pe profit, ceea ce nu e rău. Plus că el s-a dus la 60 de cenți, adică 50 ceva, nu mai țin minte. Nu are inflație e-gold, momentan cred că are, nu a ajuns încă la, ia să ne uităm, dar din câte țin eu minte n-a ajuns încă la 31 ceva, la P-number, cred, nu? Că de acolo vine, ia să ne uităm aici. Bun, Humans plus 11%, îmi deschide mereu Humans-ul aici, vreau să văd dacă se vede perfect. Humans-ul plus 11% aici, bine, pregătește ceva, oricum eram bullish pe el, țineți minte din regiunea asta de 0.1.2, cred că putem merge spre un 0.192 cenți aici în următoarea perioadă în ceea ce privește Humans, dar vreau să mă uit la e-gold, la Multiversix și la Supply. Ia să ne uităm aici să văd dacă aveam dreptate sau nu. Where is?
Where is, volum FDV total supply 27, max are încă inflație, se poate observa aici 27,52 versus 31,42, dar măcar are max supply. Acum știți foarte bine că max supply era 21 de milioane, la un moment dat și l-au mărit, din câte țin o minte aici, pentru Multiverse X. Era RD în trecut, apoi Gold cu 21 de milioane. Bun, total supply, da, încă are inflație, poate vedea, circulating supply 27,46 aici, în momentul de față. Total supply și max supply ar putea fi până la 31,42. The maximum amount of coins, total supply-ul, ai zice că e acolo, știi, ai zice că te apropii de total supply, dar încă max supply-ul încă nu e, okay? Încă nu e atins. Cred că 80% din monede gold le deținem noi românii. Deci cu 80 la 60-70 probabil. Mare parte din comunitate este românească și asta e o problemă a lor. Deoarece trebuie să ieși pe extern foarte, foarte mult. Bun, a ieșit că se scuze, cei care au plecat nu se vor mai întoarce. Eu zic că se vor întoarce și mulți se întorc inclusiv în momentele când piața urcă și văd asta. Adică mulți se întorc și se mai uită la content când piața urcă. Mai văd asta din când în când. Bun, hai să mergem mai să facem analiza, doar ce ne-am tras spre 2 ore și n-am făcut, zice lumea, n-ai făcut nicio analiză pe grafic. Bun, facem overview aici, închidem Polymarket, imediat vă arăt și voi și poate mai discutăm și știri și alte chestii imediat. Bun, în top 100 se vede, în top 100 aici, mai luăm o gură de apă, avem Hexul pe urcare 15-7, nu știu ce se mai întâmplă acolo, ce se mai întâmplă, de unde găsesc ăștia finanțări de pump-uri de genul ăsta. Doge scoate capul, interesant, și intră într-o teorie pe care vă zic imediat. Teoria e că s-au speriat un pic market makerii pentru monedele mici să le pompeze, pentru că au văzut că intră FBI-ul pe fir și când intră FBI-ul pe fir nu e de una de acolo, știi? Și uite, putem să vedem aici PopCat minus 11,4 în ceea ce privește Doge plus 8. Deci pare că aici un pic unele meme coin-uri suferă în momentul ăla în care FBI a intrat pe fir, okay? Și vor suferi probabil în continuare și ne uităm la această tranziție spre meme coin-urile mai mari. Doge, Bonk, vedem aici Doge 8,1, vedem Bonk 6,4 aici. Asta probabil oricum vor rămâne relevant într-un fel sau altul. WIF probabil va rămâne relevant, cu toate că îl vedem și pe el pe cădere. Asta e o reacție bună. Când meme coin-urile o să înceapă să scadă, atunci poate vedem shift-ul spre utility și ar fi foarte, foarte bun. Dar sunt prea multe fonduri probate în aceste meme coin-uri fără niciun fel de utilitate. OM aici că să țină bine și în continuare să ține bine mantra 1.53, probabil să performa foarte bine când se dă drumul la bull, am dorit că a performat bine și pe bear, pe zona asta de mini bear pe care o vedem acum. Maker 6,7, DOT aproape mort 4,3 aici pentru Polkadot. Poți să zici, aproape mort, dar am avut șansa 2 ani jumătate să acumuleze același nivel. Măcar dacă face $20, tot se întâmplă ceva aici cu portofelul meu. Nu consider neapărat mult momentan. ULD 2.21 încă dețin, nici n-am mai adăugat la el. Aici poate era relevantă regiunea spre 1. Aș vrea să scau la un de ULD, poate îl mute în Etena, ar fi fost mutare, momentan încă nu, vreau să văd, poate merge un pic mai sus aici. Aptosul 10, dacă ar închide weekly, ar fi o formațiune foarte bullish pentru Aptos, care ar putea aduce 15, apoi 20 pentru Aptos, dar încă luptă la regiunea aia de 10 acolo. Mai verific din când în când dacă se vede, ca să nu mă înjurați pe chat. Arweave, 5,7, s-a așa jucat oricum jocul înainte, am și retras ceva din el, țineți minte, la $38. Așa jucat din nou un joc înaintea pieței. Aici o să fie greu să mai performeze extrem, extrem de bine, având în vedere că deja a avut prima incursiune masivă înaintea pieței, la fel și Injective în aceeași goală. Mă zic de ce nu mai mișcă Injective? Păi a mutat înaintea pieței. Injective și-a făcut X-urile alea masive înainte. Okay? Mă să fie din ce în ce mai greu pentru Injective. Tau aici probabil peste 1000 la un moment dat pentru Tau. BIM foarte volatil în continuare. Când urcăm peste 0017 imediat ciocan sau 0019 imediat ciocan, peste un 0019 ar fi foarte, foarte important ăsta să mențină un daily, ar fi bun, apoi targetul ar fi 3 cenți pentru BIM, aici în prețul mediu 0015, cred, 5 ceva, pe acolo, prin range-ul ăla, nu mai țin minte exact,
găsiți portofoliu actualizat pe Patreon, o să vină și cel de risc și cel de acțiuni. Faza e că n-a mai fost nicio schimbare, nici în cel de risc, nici în cel de acțiuni, doar cum au evoluat lucrurile. Când sunt schimbări, oricum o să le anunț în timp real pe Patreon. Bun, acum în așteptare, desigur, ca majoritatea actorilor din piață, în așteptare să văd direcția pieței, care ar putea fi una de bună. SUI s-a mai redresat aici, 2.35 și a găsit o corecție de minus 10% ieri, astăzi pare un pic mai ok, ține $2, atât timp cât ține $2 e ok, într-un 2.6 poate m-ar interesa un pic de take profit, poate un 3, rămâne de văzut pentru SUI. Notcoin, cred că o să fie o surpriză în bull market și am mai zis asta, 0.06, 0.05, sub 0.05 ar putea fi niște entry-uri interesante pentru Notcoin aici, dar momentan prea sus, poate așa, dacă chiar vrei, poate o primă poziție așa de control, dar nu este financiară Notcoin, care poate să aibă o traiectorie foarte, foarte bună pe zonele de bull. FET aici nu poate să spargă 1.5, 1.5 este zona de rezistență masivă pentru fetch, la fel ca SUI, dacă ar putea urca peste 1.5, unul tot ar fi 2-3, okay? pentru ASI sau fetch sau cum vrei să-i zici. Eu nu știu dacă s-a făcut merge-ul, nu pare, la nu știu câte luni distanță, nu pare că s-a făcut merge aici, nu știu, ceva ciudat putred aici la mijloc. Cred că va face și asta nou all-time high, dar momentan își reacumulează aici un pic. Tia am mai vorbit de ea, 6.2 este nivelul, închidere de weekly peste 6.2, aia este zona. Și suntem pe Tia, deoarece da, e una dintre monedele alea care vrea să ții ochii, care vrei să ai cât de cât ochii pe ea aici. Și ai vrea să ai ochii pe weekly, pe Tia. Dacă ne uităm aici, ce vrem? Păi știm foarte bine ce am vrea aici, nu? Am vrea închidere peste un 6.5, peste un 6.4, peste 21 EMA pe weekly, hai măcar un 6.2 ca să deschidă poarta aici și apoi odată ce spargem zona asta de rezistență pe care o vedem de aici, undeva din martie, tot a ținut rezistență 21.9 EMA, inclusiv aici în iunie, atunci putem vorbi de regiunea asta de 11, 12, 13, poate chiar mai sus, dar arată bine. Arată bine aici, în continuare, pare într-o reacumulare cât de cât în zona de low. Cross pe MACD am mai vorbit, dar fără niciun fel de performanță. Am vrea să vedem în 2 săptămâni ceva aici, acțiune, neapărat de la Celestia. Știm foarte bine zona asta de aici, de 6.3. Bun, ne întoarcem. FTM un pic pe urcare, Niero aici cât de cât un pic pe scădere, FTM-ul pe scădere minus 5,4, la fel și Nier minus 3,2. PIS-ul 0 plus 0,80, cât e aici? Plus 0,95, 0,35 de cenți, peste un 0,4, ăsta ar putea face performanță destul de bună. Pare și asta într-o reacumulare cât de cât PIS. Dacă e ceva care se concureze cu Chainlink, clar este PIS aici. Nu cred că și-a spus ultimul cuvânt, încă l-am în portofoliu de risc pe ăsta. Etena 0,38, vrei să scăpăm de ea de acum? Scăpăm înainte să mergem la Bitcoin, facem un pic ENA, ne uităm, să tragem un ochi așa la Etena aici. Etena. Nici acum n-a atins targetul. Știți foarte bine care era targetul? 50 de cenți în cap pentru Etena. E târziu, nu e. M-aș arunca să cumpăr aici pe pampul ăsta? În niciun caz nu. Am prețul mediu în 30 de cenți. Se poate vedea pe Patreon portofoliu, dar știți foarte bine când am acumulat Etena. Aici am fost foarte aproape din nou de o poziție că s-ar fi dus sub 23 din nou. Asta mi se pare din nou range de fake-out și de range de acumulare aici sub 23 de cenți. Pare că n-a putut și asta a fost o reacție foarte bună de aici pentru Etena, dar n-a putut să atingă 50 de cenți. Eu credeam că da. Nu cred neapărat că scapă fără, chiar dacă vine pullback aici, cred că ulterior ăsta ar fi targetul normal dacă te uiți în stânga. Ai avut aici suport, ai avut aici rezistență, e destul de clar care ar fi regiunea, 50 de cenți. Și apoi desigur am avea zona de 66 și $1 și ceva, care aici ne gândim la ceva take profit destul de clar, peste zona de $1 pentru Etena. Dar cam asta. Acum dacă Etena vine înapoi sub 30, poate mai mă gândesc ceva, 29, 28, poate mai mă gândesc la mai adăuga ceva fix unde am prețul mediu, dar nu peste prețul mediu pentru Etena. Pare că e pe zona de pullback în momentul de față. Îmi pare că e pe pullback, dacă ne uităm pe 4 ore, încearcă un bounce aici, daily m-ar interesa mai mult, daily ar putea veni în 36 de cenți. 36, se zice că vă ziceam, pentru cine nu are Etena și poate ar vrea, aici e un poate, desigur eram în range-ul ăsta, că mai țineți minte, ziceam sub regiunea de 30 de cenți și aveam un target aici, în zona asta de 29 până în regiunea asta de aici de 23, ziceam că asta ar fost zona pentru cei care poate n-aveau, asta era zona în mare parte pentru Etena. Vedem ce pullback a făcut
făcut de aici, dacă ne uităm la un Fibonacci, s-a dus în 61.8, un pic sub 61.8 și imediat, a făcut reacția. Dacă e să ne uităm, poate 0.5 ai fi vrut neapărat să țină decât 61.8, dar ok, e ten. Bun, ne întoarcem. Nu pot să văd chat-ul, stai să-mi iau telefonul. 2 secunde, o să mă auziți doar vorbind. O să vorbesc de oriunde. Bun, îmi iau un pic telefonul să văd ce se mai întâmplă pe aici, ce nu se mai întâmplă dacă pierd ceva. Uite, cineva mi-a dat și un super chat pe Gold, pe care dacă nu luam, îl pierdeam. Humans plus 10% îmi dă aici watchlist-ul de pe CoinMarketCap. Ia văzut că mai e ceva. Imediat. Ia să vedem ce super chat avem pe Gold aici. Ia să vedem. Daniel, ce părere despre Adam Bates, noul CMO de la Multiversus? Parcă vedeam super chat-ul ăsta în viitor. A fost CMO la Ada Cardano. Crezi că va aduce plus valoare sau este frecție la picior de lemn? Dacă nu e prea târziu pentru marketing. Nu e prea târziu. Eu cred că e o mutare, având în vedere ce are Multiversus, am mai explicat, având în vedere ce are, aveau nevoie de cineva extern, deoarece mare parte din echipa lor este din România și aici ne referim la leadership, ok? La leadership. E pe partea românească. Aveau nevoie de cineva pe partea externă cu ceva vizibilitate și da, cred că este o mutare bună. Acum, dacă se va concretiza în ceva, numai prețul o să ne arate asta și concretizarea desigur va veni din atragerea de finanțări, care au o problemă. Am văzut că au renunțat la câteva chestii acum, nu știu, câteva s-au împărțit în două direcții. N-a zice că sunt aproape de faliment, nu cred că asta e gen problema, dar da, partea de finanțare cred că e o problemă pentru cei de la Multiversus și de-aia au împărțit lucrurile în două, din câte am văzut, și au renunțat la câteva chestii care n-au mers, știi? Și e bine să-ți dai seama dacă ceva nu merge, să nu tatonezi zona respectivă. Ei s-au concentrat pe prea multe și nu au avut o direcție. Direcția trebuie să ai, dacă te concentrezi pe una, două chestii, mult mai bine decât pe 9 chestii. Bun. Mai departe, nu știu ce am mai arătat pe chat, dar ne întoarcem aici, deoarece am intrat în partea interesantă a lucrurilor. O să aveți și timestamp pentru cei poate care, nu știu, vor să vină să vadă doar analiză sau doar partea de macro sau doar partea de discuții libere. Ajungem și la macro imediat ajungem și acolo. Bun, HNT-ul 6,7 aici pentru HNT. Helium se ține binișor, a avut urcarea, cred că 7-8, nu mai țin minte și pe urmă corecție. Se ține binișor aici, peste 10 ar putea să încerce ceva. Teta 1,28, zona asta, 1,4, 1,3, nu poate pare. Peste 1,5, 1,6 am putea să ne entuziasmăm aici pentru Teta ceva. Încă am în portofoliu procentajele sigur mai micuți, dar încă o țin acolo. Dezvoltarea pentru Teta destul de bună, dar am vrea și dezvoltarea în preț, nu? Să se vadă. Având în vedere dezvoltarea companiei și a produsului foarte, foarte bună. Și vreau să o vedem și în prețul Teta ulterior. Problema lor, a celor de la Teta, este că nu sunt listați în SUA nicăieri. Nu știu care e problema lor acolo. Ei și-au foarte multe patente, foarte multe chestii acolo în SUA, dar listările nu le fac acolo. Nu știu care e treaba. Adică n-au listare pe Coinbase, la asta mă refeream și nu înțeleg de ce. Poate o vedem la un moment dat, care desigur va aduce o expansiune a prețului. Asta ar fi mișto la Teta. Dacă s-ar lista pe Coinbase, cred că ar putea face raliul 5+. Dar trebuie să vedem asta. Bun, 101.200. FTT-ul, care zicea lumea că e mort, pare că nu e mort, nici măcar ăsta nu e mort, adică ca să înțelegeți ideea în ce privește cripto, nici măcar ăsta nu este mort. Adevărat, nu? Adevărat, plus 16% încă se tranzacționează. ZK-4, 12.8, foarte important, trebuie să urce măcar peste zona de 15 cenți, următorul target ar fi 16 și apoi 20, încă bottom, încă vreau să acumulez ceva aici. Dacă ar fi un layer 2 care ar avea tracțiune, mai aici ar fi ZK Sync. ZK Sync-ul, da, zona de 10 cenți din nou, sub 10 cenți din nou, zona de DCA, să zicem pentru asta.
Bume, ziceam de meme coin-uri, care în sfârșit este selectată de aici, îmi place, Baby Doge, SPX-ul care a făcut 15.000%, aici iese, meme, iese un pic de aici, Harry Potter, Obama Inu sau ce naiba e ăsta, Sonic Inu, iese un pic, Saga, bine, trebuie să mențină un $3, ca să putem vedea zona 4.5, poate o analizăm un pic mai târziu, DIM, 5.7, 1.69, nu se regăsește, vreau să dăm 1.85 măcar suport, Jito aici, care s-a ținut bine până acum, până și Jito dă înapoi aici, 2.2, Jito e pe Solana. Ce mai vedem? Ce mai e? Giga, din nou memecoinurile pare că suferă și asta ar putea fi bine pentru restul. Okay? Că suferă aici, nu de ce suferă, că s-a băgat FBI pe FIR, pe market making, care desigur fără market making-ul ăla nu puteau să aibă pump-urile respective, cred că sunteți conștienți. Bun, Layer 0, 3.9, încă destul de sus, nu m-aș putea arunca aici la nivelul ăsta pentru Layer 0. Bun, AEVO 3.6, AEVO consider că 23 decembrie ar putea fi un bottom aici pentru AEVO. Bun, 2 secunde. Bun, mai departe, ce mai vedem? Altceva aici, nu, top 300, vreți să ne uităm tăruți sau mergem la acțiuni? Și apoi pe grafice la analize pe Bitcoin. GOAT aici, pare că ceva memecoinuri aici urcă. Uite, GOAT ăsta. Sigur e memecoin care ceva nu putea să fie. Goetus Maximus. Cred că da. Nu vedem nimic major aici. SCR-ul, care nu știu, nu cred că a început încă tranzacționarea. E în pre-market, nu? Din câte știu. Scroll-ul 1.42. A urcat despre ce poziție aici. Interesant ăsta. Cred că ca majoritatea produselor lansate pe Binance, ăsta pare că s-a lansat o capitalizare micuță. 270 cel puțin. Pare că e în pre-market momentan. Ar putea duce și ăsta un 670. Pare un pic undervalued, mai ales spre $1 aici, în faptul că ar putea intra în top 200 scroll-ul ăsta aici. Pixelul la fel, pare undervalued 0.14, începuse să crească în pixele trecute, acum pare că din nou s-a atins rezistența, pare un pic în zona asta de 10, pare un pic undervalued aici, până și Pixel în range-ul ăsta, mai ales că e top 300 și Pixel chiar construiește ceva. Trump pe urcare 9%, memecoinul Trump, hai să vedem ce vrea să facă. Vedeți, 68.150, imediat ne uităm. Imediat. Ordi, poate ne uităm și pe Ordi. Hai să vedem ce monedă vrea să facă Trump. Ia, căutăm aici. Trump coin. Ia. Bun, deja începe FAD, dacă vedem aici. Ia să ne uităm un pic. Do not buy will fee from Donald Trump. No hate, but coins will be non-transferable, most likely for the whole upcoming bull market and meme season. You will miss your money, so better buy memes. Ceea ce zice aici. All WIFLI sau WILFI will be non-transferable and locked indefinitely in a wallet or smart contract until such time, if ever, WILFI are unlocked through protocol governance. Ok, interesant. Păi ce moneda asta? Interesting. Mă știu că e un mic de red flag aici. It will be unlocked. Okay, it's likely that it will be approved, but my concern is that you may have to wait several months for it. Adică ai putea aștepta câteva luni până când se deblochează monedele tale. Ok? Interesant. Bun, cum se numește tokenul lui? ULFI. Ia să ne uităm aici. Uite asta. World Liberty Parade. World Liberty Fi sau ceva de genul ăsta. Whitelist are open for accredited investor in US. All non-US people KYC required. Ok, pare KYC aici. Big news. Public sale începe pe 15 octombrie. Open to everyone. Nu știu, poate asta e ceva, dacă nu câștig măcar să fac ceva bani, știi? Eu așa o gândesc. Dacă nu câștig alegerile, măcar să-mi scot niște bani. Cam așa ceva ar fi. Ca și protocol, ce vor să facă, n-am nicio... Uite, până și Trump a zis, today is the day. Token sale is now live. Crypto is the future. Let's embrace this incredible technology and lead the world in digital economy. Go to worldlibertyfinancial.com. V-ați fi imaginat așa ceva? Bă, deci dacă câștigă Trump, deci fii atent, președintele SUA își lansează monedă, mai dăm o dată.
Big news, the World Liberty Financial Token Sale is now live. Crypto is the future. Let's embrace this incredible technology and Ți-ai fi imaginat așa ceva? Ți-ai fi imaginat așa ceva, nu știu, cu 3, 4, 5, 6 ani, incredibil. Văd aici, reader's context. In the fine print, it knows that the token is not transferable. Mamă, și-a luat de la... și-a luat imediat de la notes aici, la community notes. You cannot withdraw until the scheme sees fit to allow it. Deci dacă nu vor ei, nu retragi monedele până când nu vor ei, știi? Da, ciudat, adică exact ce ziceam, mi se pare un grifting de ăsta ciudat de la un fost președinte american, un posibil viitor președinte american. E incredibil dacă stai să te gândești. Se pare incredibil. Da, nu știu, n-am o idee bună, adică n-am o părere bună. Eu personal n-am o părere bună, adică nu am părere bună. Acum nu înseamnă că nu poate să crească moneda lui. Că poate să fie hăipuită, nu zic că n-ar putea, zic așa, pe termen n-am o idee bună că ar putea face. Face rug pull acum sau după alegeri. Păi dacă le pierde păi dacă le pierde, îți dai seama, fuge în Cuba, dă dump la toată viața greu să duce în Cuba, câștigă Trump și ne dă rug pull. Da, pe cartea noastră de 2025 n-ar fi să ne dea rug pull, nu? Ne-a dat Germania care nu ne-a șans să ne dea rug pull în 2024, acum ne dă și Trump rug pull. După ce s-a dat pe lângă noi atâta timp. După ce să vedem scaun adio cripto, se poate. Trump mai face chestii de genul ăsta. Nu zic că nu, dar nu cred că o să facă asta. Cred că pur și simplu nu o să încerce să facă, o să facă minim de chestii pe care le-a zis pentru cripto, gen o reglementare, să dea afară pe Gary, să pună pe cine vrea el, asta da. Dar altceva nu cred că o să facă neapărat. Să nu vândă Bitcoin. Nu, dar nu o să adauge, nu o să facă, nu o să dragă, mai mult grifting, părerea mea. De ce nu se vorbește la TV despre faptul că Trump face monede? Păi no one cares, știi? Asta e. La noi avem titlul Darea de la Digi, că pică Bitcoin. Ia să mergem pe Twitter, ia să vedem. Ia. Mergem la noi pe Twitter acum și mai facem niște știri și mergem la analiză, vă promit, cu mâna pe inimă, solemn. Bun. Mă, e și eu aici un green flag. Faptul că îmi cresc subscriberii. Nu știu, s-a întâmplat ceva. De când n-am mai pus linkuri pe Twitter, ok, a zis că nu mai pun linkuri. Pare că Twitter începe să mă mai iubească un pic așa. Puneam linkuri de la YouTube, bam, imediat. Nu mai creștea nimic. Red flag, green flag, faptul că am trecut de 47.000. Eu am avut rezistență aici luni de zile, cum am avut rezistență Bitcoin lateral 7 luni de zile. Nimic. Am ajuns la 47.000, minus 500 de subscriberi imediat, follower. Bine, mulți sunt și boți, îți dai seama că de asta. Acum apare că și boții își mai revin, știi? Și ce zic? Și să trezesc și boți. Deci ceva acolo se pompează în algoritmul. Am găsit aici Real Daniel, să aveți toate linkurile în descriere. Din nou, tot, dacă apreciați conținut, apăsați butonul de like. Bun, mai departe, hai să vedem. Live-ul ăsta ziceam, anulez live-ul, îți dai seama că ăsta nu-l anulam. 58,8 au zis nu, 41,2 au zis bă, dacă intră Danieliță ne rupe pe picioare. Bitcoin momentan pare că se ține bine Bitcoin-ul, chiar că am intrat live. 58, 68 nu e, parcă dă un pic înapoi, ei. 67, ce facem Bitcoin aici? Ce facem aici? Nu e bine. Bun, unde eram? Aici. Mergem mai departe, toată lumea să fie tăcută, exact. Am zis că nu mai dau tweet-uri la rezistență, am dat ieri câteva tweet-uri aici și s-a dus. BTC 67.000, da, mai țin minte când mai toți analizează ceva că intrăm în colaps economic. Unde e colapsul? Colapsul pare că e în sus momentul ăsta, epic, ca de fiecare dată le puteți reviziona. Dacă Larry cu peste 10 trilioane în spate face marketing pentru ETH, cum aș putea eu să fiu bearish? Nu știu dacă putem să dăm acest moment de aici cu sunet. Dar uite, de rolul Ethereum, așa, can grow dramatically, asta zic, rolul ETH ca și tehnologie poate să crească dramatic aici, nu? Și asta ne zice și pe cripto aici, dați follow și la cripto aici, aveți toate știrile de care aveți nevoie tot. Rolul Ethereum ca blockchain poate crește dramatic, zice aici Larry Fink. Deci dacă Larry Fink crede asta, de ce n-am crede și noi? Uite schemări în comentarii aici. Uite schemări în comentarii. Ia uite pe ăsta, numai de asta, acum le fac și cu AI schemurile. Deci schemurile le fac și cu AI ăștia acum, le dau drumul direct. Ce mai fiecare își laudă marfa, zice Alexandru. Exact, dar dacă are marfă, de ce să nu laude?
Bun, mai departe. Da, ați văzut-o pe asta, fie începe bull market-ul puternic, fie ăsta este topul. Ea zice, având în vedere că nu am cumpărat prea mult, încă că e varianta 1. Ia să ne uităm aici. Ia. Am pus de test, am pus 100 de lei, s-au dublat banii, s-au făcut 200. Dar ce ai băgat? Nu înțeleg. Bitcoin. Bă, ce 100 de mii ai pus? Patronă, bagi în Bitcoin 100.000 de euro. 100 de mii? Da, cum ai zis că-l cheamă? Cât e 100 de mii? 100.000? Păi da, dar dacă faci 100 de mii, faci bani în 3-4 mii. Da. Fix ca un influencer de cripto aici. Dar cum ai Mă rămânește, mă băbese. Bitcoin. Ca la ce? Nu, Bitcoin. Zice el. Da. Ha? Nu știm ce e la Bitcoin. Bitcoin. Monedă de am auzit că ați făcut oamenii bani mult cu ea. Da. Și ce trebuie la aia? Pentru de asta care au nepoții tăi. Hai? Trebuie să bagi bani în el. Cât bani? Păi cât vrei? Și 10 milioane, dacă bagi, cumpără 10 milioane de bani. Deci cumpărăm un Bitcoin. Și gata. Cumpărăm un Bitcoin. Deci, na, nu știu ce să zic. Eu aș zice că mai mult e varianta 1. Mai țineți minte pastorul. Dacă mai țineți minte pastorul, zicea, noi aici cumpărăm Shiba Inu. Amin. Bun, și Shiba Inu a făcut 10x înainte ca piața să colapseze, știi? Acum Leo de la Strehaia pare că el, nu? Și cu nu știu cine e aici, bunica, habar n-am ce e, maică sa. Habar n-am, pare că vrea să convingă pe maică sa să cumpere Bitcoin. Deci, na. Acum Leo nu pare un tip prost, știi? Adică vorbește destul de bine. Dar na, bunica sa, având în vedere că are 80 de ani, mai complicat. Bun. Am zis că intră retail-ul sun, rămâne de văzut. Guten Morgen s-a dus aici pentru Guten Morgen, știți, melodia cel mai probabil. Ioan a făcut un video foarte, foarte tare, iar Melissa a rupt cu ultimul ei video. Hai să vă arăt aici video și a Ioanei și a Melissa. Îl găsiți pe canal în secțiunea Crypto aici, imediat vă arăt. Bun, și asta ar putea da un semnal că ar putea veni, nu știu, ar putea fi mai mare interes, dar găsiți aici. Dacă mergeți pe canal, aveți Trump vs. Kamala. Dacă nu știți ce sunt alegerile prezidențiale, puteți vedea aici. Plus partea de recesiune pe care a acoperit-o Melissa foarte, foarte bine și a prins bine. Adică chiar a intrat în zona de trending, ceea ce acest canal nu prea intră din perspectiva faptului că live-urile nu sunt împinse aici de acest YouTube algo. Dar puteți să vedeți aici și uitați-vă la acest video foarte bine structurat de Melissa și se vede creșterea, la fel și la Ioana. Se vede creșterea aici, puteți să le vizionați, ok? Bun. Mai departe, dacă ne întoarcem pe Twitter, BTC peste 65.000, mergem mai departe, am anulat live-ul, cea mai prostă politică din magazinul de îmbrăcăminte pe care am văzut-o, da, și nu afară, dacă ai băutură în mână, chiar dacă e cu capac, nu te lasă să intri, înțelegi? Adică, bă, dacă erai un brand de lux, mai înțelegeam, știi? Gen, bă, un brand de lux, poate, hai, dar nici aia îți dă băutură dacă te duci, știi? Ca să stai la ei în magazin, adică mi se pare că noi românii, bă, ne-am pierdut chestia asta de marketing, de a ști să vinzi, de a ști să, nu știu, bine, acum și aceste supermarket, gen companii care sunt de îmbrăcăminte, nu sunt neapărat românești, dar staff-ul, manageri, ăștia cam da. Eu, dacă aș avea un magazin de îmbrăcăminte și cineva n-ar lăsa pe altcineva să intre, adică compania n-ar lăsa pe cineva să intre pentru că are o băutură cu capac, aici nu vorbim de alte chestii, că ai băutură, o veri și nu știu ce, o băutură cu capac sau o sticlă de apă în mână, sunt tras să intri în magazin, lași de afară. Adică lași de afară, bă, lasă clientul să intre, că oricum murim de foame și lasă clientul să vină, să cumpere, să treacă. Intri în afară, îți dă și o băutură, îți dă, hai, veniți domnule, cumpărați de aici, luați, faceți, dregeți, nu știu, numai România am pățit. Acum posibil să fie și în alte țări europene, nu zic nu. Dacă intră cormoranii în Bitcoin, se duce la 100.000. Asta zic. Bun, mai departe. Mai să vedem pe unde am mai rămas. Ia să vedem. Bun, am zis asta mi se pare interesant. Nu știu, uitați-vă la poza asta. Cum poți să fii bearish uitând la poza asta, știi ce zic? Adică poți să observi aici că am stat în lateral prețul Bitcoin din martie până acum. Și din toată partea asta de aici am avut faptul că Bitcoinul de pe exchange-uri este extras.
De cine? Desigur de BlackRock și prietenii. Deoarece acum pare că suntem undeva, nu știu, la 2,5 milioane, cred că sunt spre 2 milioane de Bitcoin pe toate exchange-urile, ceea ce, wow. Ceea ce, wow. Dacă asta nu este bullish, ce ar putea fi asta? Zic, desigur eram ironic aici, cam asta arată cam bearish, nu? Asta era pe 13. Să înseamnă că nu arată bearish deloc. Arată extrem de bullish, dar am vrut să văd cine se prinde, că mai sunt unii zic, arată bearish. Și până vin să mă trag de umăr. Daniel, vezi că ai zis că arată bearish și acum suntem la 68.000. Da, eram ironic. Dar trebuie să oprim sui. În zona de breakout, îmi pare că și-a găsit corecția, sunt 2.35 ulterior și apoi acolo. Hai să mergem un pic pe cripto aici și apoi mergem la analiză pe Bitcoin. Redenumim Bitcoin de acum încolo, nu mai schimbăm și titlul live Bitcoin. Poate e mai bine la oameni, prinde mai bine. Donald Trump a clar că dacă va impune tarife de 100% țărilor care renunță la dolarul american ca monedă de rezervă globală. Deci, na. Yeah. If a country tells me, sir, we like you very much, but we're going to no longer adhere to being in the reserve currency, we're not going to salute the dollar anymore, I'll say that's okay. Da, deci pune tarife. Asta zicea Trump aici. Ar trebui să pună tarife și pentru cei care vând Bitcoin, scuze. Ar trebui să pună tarife pentru cine vinde Bitcoin. Dacă vrei să vinzi, 70% tarif. Dacă vrei să cumperi, îți dăm și 10% în plus dacă e nevoie. Tesla pare că transferă niște Bitcoin aici, 500 de milioane de dolari în Bitcoin, într-un portofel nou, în decursul unei ore. Nu știu care e treaba aici, este prima tranzacție în Bitcoin realizată de Tesla după 2 ani. Și să pregătești și ăsta și să ne dea dump, nu? Tesla cu Elon. Grayscale depune documente pentru a transfera Digital Large Cap Fund, care conține BTC, ETH, SOL, XRP, AVAX într-un ETF. Bun, aș zice, tot ăsta într-un ETF. O să tot mai vedem instrumente financiare de genul ăsta. Intrați pe Discord, îl aveți în descriere, intrați jos în descriere, apăsați pe Discord, bam, ați intrat pe Discord. Trebuie să dați văzut la primul canal pe care îl aveți pe Discord și apoi o să vedeți toate chaturile pe Discord, foarte important acolo. Din nou, dacă primiți mesaje de la mine după ce dați join la Discord, nu sunt eu. Mare atenție, cine vă dă mesajele respective, cineva posibil cu nume asemănător al meu, dar nu sunt eu. Banca Centrală a Emiratelor Arabe Unite a acordat proba pentru aia de stablecoin în cadrul reglementărilor său pentru servicii de plată, bullish, a zice asta. Larry Fink am zis-o cu rolul ETH. Uite-l mai aici, oficialul Federal Reserve Neil Kashkari susține Bitcoin rămâne fără valoare chiar și după 2 ani. Deci băiatul ăsta, Kashkari, care a zis că la Fed iau bani infiniți și printează cât vor ei. Deci băiatul ăsta a zis că după 12 ani e bullish din punctul meu de vedere. Vrei să vezi numai de astea, Kashkari ăsta, care zice că e un villain din nu știu, 1900 toamnă. În Germania se confruntă cu o recesiune, iar producția pe tot parcursul anului 2024 va fi stagnantă. Este momentul ca DAX să facă all-time high. Este? Este sau nu este? Place recesiunea la DAX. Da, a făcut all-time high, dacă ne uităm aici. A făcut all-time high. Recesiune. Vine recesiunea în Germania. DAX all-time high. Tipic. N-avem ce zice aici. N-avem ce zice. Bun. Mai e ceva relevant? Trump confirmă că va participa la podcastul lui Joe Rogan. Aici face orice ca să câștige. Donald Trump vrea să lanseze marți vânzarea tokenului său cripto. Deja s-a întâmplat aici. Rezultatele financiare a băncilor, ca să intrăm un pic și macro, bune, după cum ne așteptam. JP Morgan aici, APS lovit, a lovit și partea de revenue, Wells Fargo și Citi a lovit, Bank of New York Mellon aici a lovit. Bine, era de așteptat. Ce arată asta? Ce arată faptul că băncile și-au lovit partea de earnings-uri? Arată faptul că Jerome Powell va tăia cel mai probabil în noiembrie 25 de puncte de bază, deoarece acum teoria e sau dezbaterea e dacă va tăia sau nu va mai tăia după ce inflația a crescut un pic. Da, va tăia. Mulțumesc faptului că băncile o duc destul de bine și știm foarte bine că dezechilibrele astea trebuie totuși suprimate. Băncile nu pot duce atât de bine atâta timp, deoarece au avut dobânzi de sus foarte mult timp, știi? Și au luat dobânzi destul de mari și se vede asta și în partea de earnings-uri, ceea ce e bine pentru bănci. Am vedere că băncile sunt stabile, Jerome Powell poate să taie 25 de puncte de bază și mi se pare asta important, plus șomajul de pe întâi care va bate cuiul acolo la șomaj. Dacă șomajul rămâne peste 4, probabil Jerome Powell va tăia. Probabil va cea. Acum dacă pică sub 4,
Nu știu, rămâne de văzut. Ai vrea șomajul să fie cât de cât stabil, nici să pice grozav, dar nici să urce grozav, vrei să fie stabil în regiunea asta de 4. Bun, intra să dau like, cul de rigoare, good night, all Vlad Macea, oricum te mai uiți mâine în reluare. Eu Marcian Spate Vărăcinci, ajungem și acolo imediat, aveți puțină răbdare, live lung ca de fiecare dată, informație bună, dar live lung, doar ce altfel nu poți ca să ai o informație bună, calitativă și, să zicem, mai aproape de adevăr, nu poți să o dai așa doar, trebuie să ai un întreg complex în spate. Bun, deci Bank of Your Melon au lovit earnings, ceea ce e destul de bine. Acum vin și raportările financiare pentru companii, începând, cred că de săptămâna viitoare mai mult decât săptămâna asta. O să avem companii destul de mari, destul să avem și Tesla și multe altele și acolo am putea vedea dacă ele rămân încă stabile, și Nvidia o să vedem la un moment dat probabil. Dacă ele rămân stabile, e bine. Microsoft o să vedem, Meta o să vedem. Dacă rămân stabile, e bine. Dacă vedem un declin în partea de raportări financiare de încasări, atunci ar fi o problemă. Ar fi o problemă. Măcar una problemă. Bun, hai să vedem ce mai e pe aici. Mai ne uităm un pic. Altceva. Ok, nu văd. Bun. Deci am făcut și overview aici. Nu cred că mai e altceva. Ia să ne uităm dacă dăm înapoi. Nu cred că am mai ratat aici ceva. Ia să ne uităm dacă mai e ceva relevant, că despre asta vorbeam. Da, uite, BlackRock a rovit, EPS 11,46, 10,24 estimat, revenue 5,2 versus 5, destul de bine. PPI-ul a venit hot și el un pic, dar nimic fenomenal. Adică nimic fenomenal pe PPI, plus inflația simplă a venit un pic. Elon Musk, ați văzut ce s-a întâmplat? Deci multe subiecte, vezi ce se întâmplă dacă ratezi un live, se strâng subiectele ca lumea. Elon Musk a dezvoluit noul Tesla RoboVan, un vehicul autonom care își propune să redefinească transportul. Și să-l vedem aici, RoboVan-ul lui Elon. Uite, ăsta e. Cu muzică nu ne place. Fără muzică e ok. Dăm așa fără muzică. Uite, așa arată. Desigur a vrut să facă replică la filmul ăla, nu știu, iRobot, cred, din anii 2000 și un pic aici, dar așa arată. Plus roboții aia, nu știu dacă ați văzut tot la Elon, care făceau cocktailuri, ia stai așa. Stai un pic să caut, dacă toți suntem la subiectul Elon Musk și Tesla, că Tesla a avut o corecție destul de mare după și vă zic imediat de ce. Robot Tesla. Cum îl cheamă, mă? Maximus, am și uitat. Tesla Optimus, mă, așa. Optimus. Tesla Optimus. Ăsta. Tesla Optimus, ăsta e robotul care ar trebui să poți să-l achiziționezi, nu știu, 40.000 de euro, zice Elon, nu știu, într-un an, 2-3, rămâne de văzut când. Vreau să văd de acolo ceva, uite aici, ceva idee, asta am tot văzut, uite asta aici, Mi Robot, știi, asta, uite, ăștia sunt roboții și am văzut cu ei când făceau cocktailuri, când împărțeau, când vorbeau, am văzut niște chestii aici cu ei, dacă ne uităm, uite, și aici, bun, pare că poate să pună niște părți și aici. Uite, videourile alea nu sunt puse pe Optimus când vorbea el. Când vorbea nu sunt puse aici, stai 2 secunde. Stai 2 secunde, că ne uităm imediat. Găsim imediat. Bun. Unde? Uite aici. Vezi, vorbești. Gen. Acum, problema cu ce s-a întâmplat aici,
hai să vă zic, problema lui Elon și de ce a picat Tesla, e faptul că Elon promite multe, știi, în legătură cu Tesla. Promite robotaxiul, promite acești roboți. A făcut acel Cybertruck pe care nu achiziționează nimeni momentan atât de mult, pentru că ce ai face cu o mașină de genul ăla, adică unde ai conduce-o, atât de mare e, știi, adică și atât de nefriendly, încât nu prea ai ce să faci. Vin cu toate chestiile astea futuristice. 1. N-ai infrastructura necesară pentru ele. Nici pentru roboți n-ai infrastructura necesară. N-ai infrastructura necesară nici pentru roboveanul ăla pe care l-a zis, nici pentru taxiurile alea inteligente care se conduc de la distanță. Nici pentru alea nu ai. Mai e o problemă pentru Elon. El a zis că vine robotaxiul ăsta acum, știi, în 2024, cred că din 2000, de fapt, a zis că vine în 2022, deci de 2 ani tot îi aburește pe ăștia. Acum zice că vine în 2027, adică încă vreo 2 ani pentru a veni robotaxiul. Problema e că în SUA deja sunt mașini. Și eu când am fost în SUA, exista posibilitatea să pot să mă plimb cu un taxiu fără a avea șofer, știi? Și are camere în spate, față, adică am văzut mașina, a trecut pe lângă mine mașina respectivă, în care avea un pasager în spate și nu conducea nimeni, știi? Dar problema masivă e că nu e a lui Elon, adică nu e o altă companie care deja a făcut asta și investitorii vin să uită, păi Elon, tată, ai promis? Eu mă uit că deja ți-au luat ăștia înainte, adică ce? Acum, a dat-o pe asta cu roboții de marketing. Că vorbeau ăia, nu erau roboți de inteligență artificială, ci erau teleghidați prin telecomandă și prin voce de la sediul Tesla. Deci o altă chestie proastă pe care a făcut-o de ochi de marketing și pare că nu mai merge momentan pentru el asta partea de Tesla. Acum SpaceX-ul ați văzut că a trimis racheta în spațiu, s-a întors racheta și au ținut-o, au luat racheta, au pus-o, acolo se mișcă treaba, dar în ceea ce privește Tesla nu prea mai are. Nu vorbea el, era unul cu cască, exact. Cum să faci așa ceva? Adică numai de ochii lumii să zici, mamă, vorbește robot. Oribil, adică nu are aprobare pentru self-driving. Ăia cum au? Păi nu are aprobare pentru că nu e safe. Nu? Presupun. Ceilalți cum au aprobare pentru self-driving? Că există mașini care fac asta în SUA. Ți-am zis, au trecut pe lângă mine. Ai promis în 2012 că se lansează Elon. Da, dar senzorii de pe mașinile alea costă sute de mii de euro. Bă, au făcut-o ăia înaintea ta, știi? Și investitorii au zis, bă, gata, nu mai punem botul la bullshit-ul lui Elon. Și Tesla dip. Hai să dacă tot suntem la subiectul ăsta și apoi trecem la Bitcoin. Doamne ajută! Dacă ajungem acolo ar fi excelent. Tesla. Bun, Tesla 221. Uite de aici a picat, din 263, o corecție de vreo 18%. Am zis că probabil aici e zona de bounce și pare că adică ulterior din regiunea asta. Cred că Tesla ulterior va performa destul de bine, dar momentan încă stă în range-ul ăsta de o lungă perioadă. Dar de asta a fost reacția aia, să zicem, la investitori, deoarece nu mai vor să pună botul la bullshit-ul lui Elon. Bun, mai avem o singură chestie înainte să intrăm pe grafice. Este asta și vă arăt imediat. Și apoi intrăm pe Bitcoin puternic. Bun. Avem așa. Nvidia astăzi pe plus undeva la 3,63%. Avem 136 aproape de all-time high. Nvidia încă n-am mai vândut nimic. Partea de semiconductori am discutat-o. Diferențele dintre China și SUA este faptul că SUA are semiconductori, pe cealaltă parte China are reglementări mai ușoare, dar n-au semiconductori, SUA are semiconductori, are reglementări un pic mai drastice, dar totul sunt înaintea chinezilor din perspectiva asta. Bun. Dacă ne uităm aici la credit card services, avem Visa, avem Mastercard pe urcare, stă bine partea de Financial, JP Morgan stă foarte, foarte bine. Pe Berkshire Hathaway stă bine aici cât de cât. La cealaltă parte avem Microsoft minus 0,7, avem Apple minus 1,2, avem Google minus 0,28, Meta 1,44 pe cădere, Amazon. Avem aici partea asta nu prea bună și Tesla un pic pe urcare. Deci Nasdaq probabil pe roșu, nu? După cum arată astea, posibil să țină un pic Nvidia aici. Deci ar putea să fie cât de cât neutru. Rămâne de văzut momentan. Și S&P-ul am putea vedea
dacă e probabil neutru, destul de neutru și S&P-ul. Neutră bursa, bearish, dacă e să ne uităm. Neutră bearish, spre osebire de cripto, care pare că performează un pic diferit momentan spre bullish cripto în momentul de față. Bun, am trecut și de asta. Și acum țineți-vă bine că ajungem la BTC, apăsați butonul de like. Bun, am ajuns la Bitcoin, să-l vedem pe ăsta, 67.890 pentru Bitcoin. Primul lucru pe care vreau să vi-l arăt este weekly-ul de la Bitcoin, de aici. O închidere decentă plus săptămâna asta. Săptămâna asta trebuie să închidă peste 65.7, nu știu dacă vom avea live duminică, rămâne de văzut. Posibil să mă întorc spre Olanda, nu știu dacă duminică, poate mai devreme, nu știu, exact, rămâne de văzut. Vedem aici 65.872, în regiunea asta trebuie să închidem aici weekly 65.807, neapărat. Okay, dacă închidem sub regiunea asta din nou este un fake out aici, n-ar arăta foarte, foarte bine. În săptămâna asta trebuie să țină nivelul ăsta neapărat, okay? Deci neapărat trebuie să închidem peste nivelul ăsta de aici. EMA-urile putem să observăm foarte bine, avența de stat, după ce s-a urcat peste 9.21 EMA, asta vrei să vezi suport aici, două week-uri în care sellerii au încercat să împingă și n-au putut. Și acum am văzut asta, urcare peste 9.21, bullish, atât din când menține 63.4, a zice, regiunea asta aici, cred că bullish, dar am vrea totul să mențină weekly-ul peste 65.6 neapărat, ok? Bun. Acum, dacă te uiți la daily, se face ce ziceam eu mai de mult acum 2 săptămâni, în care Bitcoin s-a pus un minim în august. Se poate observa aici pe week-ul ăsta pe șomaj, nu? Pare că a fost. Pare ceva, șomaj sau inflație? Șomaj parcă. 49.000. S-a mai pus unul aici, la fel, pe 6 septembrie, un pic mai sus, în regiunea la 53.000. Și acum, desigur, în octombrie, încă un minim în 59. Ce observăm aici? O urcare în minime, ceea ce nu poate fi decât bullish, iar daily-ul, atât timp când menține 66.000, 66.200, foarte, foarte bine aici, intrăm imediat și pe timeframe-urile mici. Ne întoarcem la weekly, deoarece știu, cred că toată lumea ce, Daniel, trebuie să ne uităm la MACD. Ne uităm la MACD. MACD-ul mi se pare aici lucru la care trebuie să ne uităm, deoarece se pupă, dacă e să o luăm așa, se pupă. Vrea să se pupe. Și știm foarte bine faptul că, și vorbeam despre asta, Bitcoin de obicei nu stă mai mult de 7 luni cu histograma pe roșu, parcă nici data asta nu este diferit în ce privește acțiunea pe histogramă. Vreau să văd dacă se vede perfect. Pare că sunt foarte, foarte aproape de un cross. E bullish sau bearish? E bullish. Cross de aici, după ce ai făcut full... Deci fii atent, ai făcut full retrace la MACD. Erai aici, tot în zona asta de 70.000, all time high a fost aici, știm foarte bine, 70 și ceva, 73.000. Ai făcut cross-ul din range-ul ăsta de aici și apoi te-ai dus, știi? Ai făcut full retrace cu Bitcoin aproape de all time high. Cum poți fi bearish? Adică ai avut full retrace la MACD și acum vrei să faci cross din range-ul de jos după ce ai ținut extrem de bine, ok? Extrem de bine. Ce ți arată asta? Ți arată că sellerii au vrut să împingă masiv prețul, să ducă sub 50.000 să țină acolo, n-au putut, pe toată durata acestei corecții a MACD-ului de aici și a histogramei, ok? Histograma în care cam ne-a arătat aici, vezi, de la săptămână la săptămână, faptul că sellerii pierd controlul, bam, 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 bam. Ne-a arătat asta și ne uitam, ok, la chestia asta și de asta eram destul de bullish în ce privește luna octombrie, care, apropo de luna octombrie, este pe verde. Ați auzit bine, exact cum apreciam, plus arată foarte, foarte bine week-ul ăsta de aici, că a ținut regiunea asta de 59.000, 58.000, range-ul ăsta de aici pe monthly. Bun, deci MACD-ul extrem de bine, ținem ochii pe el aici pe MACD, nu vrem să vedem fake cross, adică chestii de genul ăsta, vrem să vedem cross-ul, sport și bam. Mai e o chestie interesantă pe care am analizat-o, este RSI-ul. Și de-aia ziceam, săptămâna trecută este importantă, dacă mai țineți minte. Săptămâna trecută e importantă. Nu asta, vreau să dau delete. Așa, perfect. Săptămâna importantă pentru că ce a făcut RSI-ul aici, mulți n-au băgat de seamă, dar a picat RSI sub SMA 14 în aprilie aici. S-a dus. Din aprilie n-a mai pupat peste zona respectivă până în septembrie pe 16, în care a urcat peste linia galbenă SMA 14, numai că a urcat
ți-a găsit suport. Asta vrei să vezi, după atâtea luni în care n-ai mercat, vrei să vezi faptul că menții suport regiunea asta și targetul ar fi aici. Deci două indicatori foarte macro care îți arată faptul că Bitcoin improbabil să fi terminat mutarea aici momentan și de-abia o pregătește, adică îți arată MACD-ul care e aproape de acolo și îți arată RSI-ul care găsește suport și ar putea avea din nou reacții spre regiunea asta superioară. Bine. Și mai o chestie la macro, MSTR-ul, MicroStrategy și luăm o gură de apă. MicroStrategy, asta văd și pe Bitcoin înainte de alegeri, ca să fie destul de clar, asta văd și pe Bitcoin înainte de alegeri. MicroStrategy mult mai bine decât Bitcoin. Înaintea, de fapt, Bitcoin a pus aici top odată cu Bitcoin. Zici că e graficul Bitcoin la Indigo. Bam. Aici 50.000. Dacă e să o iei așa, 50 ceva de mii. Aici e zona de low pentru Bitcoin, nu știu, 50, 48, regiunea respectivă. Aici 50.000, 52, 53, 54. Aici este all-time high, lateral, breakout pentru MicroStrategy AI și s-a dus, azi de încât a urcat peste all-time high, fiind aici, a urcat undeva la 14%. Dacă Bitcoin ar pune un 14% extrapolând aiurea, desigur, dacă Bitcoin ar pune un all-time high pe 14% aici, ar fi 84.000. 84K, sir. 84K, ăsta ar fi. Deci dacă ar face aceeași mutare, să zicem, cu toate că compari asset-uri diferite, capitalizări cât de cât diferite, nu e chiar ok. Dacă ar fi să iei așa, cam ăsta ar fi. Acum dacă am compara hai să uităm un pic pe MicroStrategy înapoi. Am comparat un Fibonacci acum de aici. Ce a atins? A atins 127-le. Poate observa, 127-le ți-a atins aici. Dacă ne întoarcem pe Bitcoin, dacă ne întoarcem pe Bitcoin, unde 127-le este 80.000. Deci, dacă Bitcoin face aceeași mutare cu MicroStrategy și șansele sunt mari înainte de alegeri, targetul îl știm. Spre 80.000, ar fi între 80-84.000. La începutul live-ului am zis 76, depinde, nu știm neapărat spre zona, dar asta ar fi, 127-le ar fi un target, adică care vine 80.000 pentru BTC înainte de alegeri, ar fi perfect în 4-5 și apoi, la fel ca MicroStrategy, pullback în all-time high. Ar fi perfecțiunea asta. Okay? Și aici se decide. Hai să decide dacă găsește suportul aici, grind up și apoi moon. Și apoi moon, supply shock, toate alea, targetul pe care l-a atins bursa deja, 89-90 de mii. Cred că nu mai sus a atins bursa de atât, doar ce trebuie să punem Fibonacci din bottom-ul ăsta și top de aici. 1618, da, 1618, dacă ar face aceeași mutare ca bursa americană la 1618 din low, pentru Bitcoin ar fi 100.000 în cap. Pentru Bitcoin ar fi 100.000 în cap, deci aceeași mutare. S&P-ul e peste 1618 în momentul de față, cât de cât. Ia să ne uităm pe S&P. Ia, să nu vorbim prostii. Ne uităm pe S&P ca să nu vorbim prostii. Ca să nu vorbim prostii. Ne uităm pe S&P. Ia. Da. 5600, 1618 se poate observa, zona din 2021, bottom în 2022, 1618 vine în 5614, e peste, pare că intră, asta era zona targetul median de bull market aici, dacă îl țineți minte, și acum pare că urcă spre zonele superioare, următorul target ar fi 7000 aproape pentru S&P, care cred că realist 6500, 7000 ar putea fi spre zona de top acestui ciclu, poate pentru S&P. Bun, ne întoarcem pe Bitcoin și extrapolăm mai mult. Dacă facem mai mult ca S&P-ul și urcă peste 100.000, ar putea intra și sta în zona 100-150.000 pentru un potențial top pe acest ciclu, poate cine știe 200, rămâne de văzut. Dar da, asta e. Având în vedere că MicroStrategy a făcut deja mutarea respectivă, ne putem aștepta la Bitcoin la ceva similar din perspectiva asta. Poate ies banii din MicroStrategy și pompează Bitcoin, ar fi excelent în nivelurile astea de aici. Știm foarte bine că e un proxy MicroStrategy. Sper că nu a picat microfonul. E aproape pe moarte, apropo. Moare microfonul, domnilor. E moarte. Dacă nu se mai aude, face semn. Dați din mâini, toate astea. Bun.
Abia început analizele, au început deja, dar da, eram pe analiză pe Bitcoin. Deci, concluzia în ce privește Bitcoin, foarte, foarte bună. Hai să vedem și time frame-urile mici aici pe Bitcoin, imediat. Time frame-urile mici, da? Deci te-am făcut weekly-ul, arată foarte, foarte bine. Dacă weekly-ul ăsta ar închide peste nivelul ăsta, am deschide poarta la all-time high. Spre final de lună, început de lună, rămâne de văzut. Am deschide poarta la all-time high. All-time high-ul care ar putea veni cu 1,80.000. 80.000 înainte de alegeri și dump. Dump-ul care ar putea veni înapoi spre regiunea asta de fost all-time high. Dacă vine și ți-l confirmă, ăsta ar fi cel mai bullish lucru pe care l-am putea vedea de la Bitcoin în următoarea lună. Un all-time high în regiunea de 80.000, reconfirmarea zonei de 71, 73, 70 de mii ca suport și apoi grind up înapoi în regiunea asta. Ar fi... Acum, întrebarea e unde vine altcoin season-ul. De obicei nu aici. Aici este blow-off top pentru dominanță. Okay, regiunea asta e blow-off top pentru dominanță. Regiunea asta poate fi blow-off top pentru dominanță. Rămâne de văzut. Deci dominanța Bitcoin ar putea atinge 60 și un pic la sută dacă Bitcoin face mutarea asta până aici, în care probabil va pune la control toată piața. Aici, ok, odată ce vedem acest dump, ce vrem să vedem? Vrem să vedem altcoin-urile care țin mai bine un pic decât Bitcoin. Sunt corecție, nu e niciun fel de problemă. Dublu subsol, minim în urcare, whatever. Și odată ce Bitcoin face mutarea asta, să vezi altcoin season. Okay? Deci din mutarea asta să înceapă altcoin season. Okay? Din mutarea asta de aici. Odată ce vedem asta. Poate Bitcoin stă în lateral aici. Adică după ce face mutarea asta 80.000, poate stă în lateral între 71 și 80.000, 2, 3, 4 o lună în regiunea asta de aici, care ar putea da spațiu de manevră final de noiembrie, decembrie pentru altcoin să vezi un mini altcoin season. Asta e teoria momentan. Dar fără a putea vedea asta, ne luăm adio de la orice altcoin season. Trebuie să vedem asta întâi. Okay? Asta e majoră. Asta e majoră. Odată ce vedem asta, ne putem face speranțe la un pullback ăsta lateral și lateralul ăla sau pe urcare un pic de micuț aici pentru BTC, dar stând stabil ai putea vedea acel altcoin season sau mini, nu neapărat macro altcoin, mini altcoin season. Bun, sper că s-a înțeles analiza aici pentru BTC și în ce lumea, că Daniel ce zice că urcă, crește, scade, urcă, scade. Bun, mai departe. Time frame-urile mici. Afle mici, bine, la rezistență, ce-i drept. Hai să mai închidem de aici, să mai ștergem. Bam. La rezistență. Rezistența a fost și aici în 66, 66.5, 66.3. Atât timp cât ținem nivelul ăsta, nu pot să fiu decât bullish și la micro, atât timp cât ținem nivelul ăsta de aici. Nici măcar pullback nu am avut în nivelul ăsta. Am încercat aici un pullback shallow, slăbuț. N-am avut un pullback real, să zicem, din nivelul ăsta. Poate poți să faci caz ăsta, asta deja nu prea era atât de relevant, dar relevantă e regiunea asta de aici. Poți să vezi rejectarea de aici, poți să vezi rejectarea de aici din septembrie, același nivel de 66.4. Dacă mai dă un pic în stânga, aici ai avut ceva suport când ai picat în regiunea de 69.000. Aici ai avut ceva suport, din nou rezistență aici, în range-ul ăsta, din nou suport aici. Deci un range important pe care Bitcoin vrea să ține la micro este asta, 66.6, 66.3. Ok? Simplu. Acum, la nivel macro, ca să putem vorbi de 70.000 plus all-time high, trebuie să spargem 68.200, 68.300. Și imediat punem un pic mai sus aici. Așa. Okay. Spargem nivelul ăsta din iulie. Putem să vedem aici iulie, în care am atins regiunea asta și acum vrem să spargem nivelul din iulie. Din iulie n-am mai văzut Bitcoin aici, asta ca să fie clar. Da? Se poate observa, ultima oară când Bitcoin a fost aici, a fost range-ul ăsta. Dacă moare microfonul, dați un mesaj. Pare pe moarte, rău. Pare pe moarte, rău. Trebuie să-l schimbăm, cred că. La un moment dat cred că trebuie să-l schimbăm. Bun, confirmați că încă se aude și nu murim aici. Bitcoin, bun. Așa te vrem, Daniele. Ce, bullish? Sunt bullish când trebuie să fiu bullish. Sunt bearish când trebuie să fiu bearish. Bun, deci dacă se aude, continuăm, zic. Dacă nu urcă, scade, exact. Deci dacă se aude, continuăm. Imediat. Pare că încă se aude. Pare că toate merg, pare că toate se aud, pare că toate îs bune în continuare, dar ținem ochii aici. Cineva să-mi dea mesaj dacă moare microfonul. Dacă moare, am pus-o. Ia. Ținem
ținem aici aproape. Bun, deci da, Bitcoin bine, bullish în continuare, atâta timp cât menținem nivelul ăsta la micro bullish, atâta timp cât la median, ați vorbit și de median un pic, atâta timp cât la median menținem nivelul de 63.964, 63.964, 63-64.000 sunt ok bullish, ok, la nivel intermediar. Da, asta e posibil mai sus aici să se ducă cu timpul. Bursa pare un pic instabilă, dar Bitcoin pare că ține foarte, foarte bine și ar vrea din nou 70.000 aici, măcar, și apoi probabil înainte de alegeri mai sus. Bun, cam asta pe Bitcoin. Dacă îl dăm și pe monthly foarte bun, ți-a ținut în zona de 9 EMA, foarte, foarte puternic aici, frumos. Dacă ne uităm la RSI, asta ai vrut să vezi, suport în SMA 14, că ne rugam aici să nu pice sub nivelul sau cel pormul targetul era în zona de jos, bine, iar stocasticul din nou foarte bine face aici bounce spre regiunea superioară. MACD-ul vrea să facă cross, țeapă, pare că nu momentan. Țeapă. Bun, bine. Bitcoin bine, n-avem ce zice. Dominanța, am vorbit de ea, nu cred că mai are rost să mai zăbovim. ETH-ul nostru de toate zilele. Ce ne facem cu ETH? Din nou a ținut 200 moving average, apropo. Dacă mergem pe weekly aici, frumos așa, și ne uităm, din nou a ținut 200 moving average. Deosebirea de Bitcoin e sub 9.21.55 EMA, lăguit. Să vedem și pe ăsta, închiderea săptămâna asta, 2754, notați, 2754, săptămâna asta a închis decent, 2456, decent, ai vrea aici asta, zona asta, 2746 sau măcar 2656 pe săptămâna asta, pentru a ne face speranțe pentru zonele superioare aici, pentru ETH. ETH-ul din ce în ce mai bine, asta era analiza cred făcută pe Patreon. În ceea ce privește ETH, ești într-un triunghi simetric aici, cu minime în urcare. Ziceam de faptul că n-am mai pus un minim, ne putem uita aici la Ether. S-a tranzacționat în nivelul de 2331 față de nivelul de 2307, în timp ce Bitcoin ți-a pus un nou minim, ETH nu. Un semnal bun aici că la posibil să fost fake out și momentan reacție bună. Măcar ai vrea sparge la nivelul de 2648, dar confirmarea peste 2828 și apoi închis toată zona asta, care ulterior probabil o să o închizi. Știi foarte bine că asta se închid de obicei, aceste dezechilibre pe care le lăsăm din spate. Dezechilibru care vine până în 3200-3500. Ulterior cred că vom tranzacționa regiunea asta, poate chiar în următoarea perioadă pentru ETH aici. Bun. Pare când merge microfonul să ține pe ultima 100 de metri. Bun, weekly-ul bine, minime în urcare aici la macro, ceea ce este bine. Vrei weekly-ul clar peste 2750 măcar. Peste regiunea asta nu mai este 2850. Hai să ne uităm la Sfântul MACD, la Sfântul MACD. Where is? Aici. Același lucru, un fel de... Știm foarte bine ce a făcut AAV când a făcut acel cross pe MACD, similar și aici, probabil vom vedea de la Ether. Pare bombă cu ceas și aici mă refer la modul pozitiv în ceea ce privește Ether, care nu a făcut un full retrace, nu s-a ținut atât de bine ca Bitcoin. Totuși vedem sellerii aceeași reacție în scădere aici. În ceea ce privește Ether, mai vinde Vitalik și cu Ethereum Foundation, vedem cât mai am de vândut. La fel și aceeași mutare lăguită, în sfârșit spargem aici din aprilie, spargem nivelul de SMA 14, vrei să vezi aceeași reacție. Bam, bam, buf. Pare un pic lăguit, dar totuși acolo cu o divergență bearish, nu-i așa, bullish de aici, da, divergență bullish macro, dacă ne uităm, vedem prețul urcă în timp ce RSI-ul coboară aici. Bine. E bună, e nevoie de răbdare aici, Asta când se va transfera spre range-urile astea, deci probabil va performa. Asta vreau să zic. Bun, am făcut și Ether, ETH și BTC. Arată execrabil. Doamne, dar pare că ține nivelul ăsta, plus nu putem fi prea bearish, având în vedere faptul că iar ești aici. Asta nu poate să dea lucruri bune pe termen mediu-lung, în ceea ce privește ETH, BTC, dar și altcoin-urile în general. Nu cred că va fi diferit nici de data asta, vedem cât îi ia aici să-și facă damblaua, poate un nou minim în regiunea de 27 pe RSI și apoi în bubu, ială. V-a plăcut analiza sau nu v-a plăcut? Ia lăsați pe chat, ia băgați un chat aici. Bun, ce zicem acum
greșat. Bă, e posibil, dar nu prea mult, adică în niciun caz e vorba faptul că mi-am luat barba într-un alt fel, cel mai probabil. Dar nu e o mare diferență. Bun. E și vorba cum e camera poziționată. Bun, se aude, zice cineva, hai cu domnișoara, să-i mai trăiește, imediat mergem și la alcool, nu știu dacă ați lăsat ceva super chat-ul, trebuie să mă uit, n-am fost pe fază. Dar acum McDonald's se cheamă McBurger. O analiză pe un docaz, poate rugăm ceva despre e-gold, am vorbit mai devreme despre e-gold. Bun, deja 2 ore și 44 de minute. Frumos, nu? Frumos, 2 ore, zici că au trecut imediat, nu știu cum trece timpul, dar rupe deja 1200 de like-uri, aveți aici butonul de like, aveți desigur și toate linkurile începând cu 4 și toate cele le găsiți aici în descriere, tot găsiți aici. Tot ce aveți nevoie, inclusiv video Melise pe care o vedeți aici, în stânga, în dreapta. Bun, acum la următorul breakout pe BTC nu mai avem rezistență, exact. Exact. Deci vine la 80-82 de K din alți, nu știu exact ce vrei să zici, că vindem din alți. Eu sunt foarte mulțumit de analiză și energie, mersi Iuliu, apreciez, încerc. Eu îmi prezum pe 3DH la 2,6K, dacă vreau să ții pentru următorii 5 ani, da. Adică long term, da. Din punctul meu de vedere, nu e sfat financiar, dar pentru mine, da. Vindem tot că vine prăpădeala. Salut, de Mubi ne pot spune ceva pe heatmap. La ce heatmap te gândești? Cât mai urcă SUI? Hai să ne uităm la SUI dacă toți suntem aici prezenți. Facem câteva grafice și cred că ieșim SUI USD, de exemplu, până moare microfonul, dacă moare SUI. Bun, SUI weekly-ul ăsta nu are voie să închidă sub 1.84, asta e destul de clar. Auzim dacă a atins targetul de 1.7 pe care l-am menționat data trecută. Ia să vedem dacă a atins 1.74, eram aici dacă țineți minte. Reminder, 1.7 era zona de long pe care o chisem, ceea ce n-a atins. Aici se poate observa foarte, foarte aproape de range-ul ăsta, o reacție bună și acum trebuie să țină un 2. Dacă ține 2 se reacumulează și putem vedea mai sus, în continuare bullish, okay? Atâta timp cât menține regiunea de 1.82, în continuare bullish, dar sunt niște semnale aici negative în ceea ce privește SUI, numai dacă te uiți aici la divergențele bearish pe care le avem pe daily pe RSI, poate să-ți dea o reacție. Dacă te uiți aici la MACD, asta n-arată grozav în ceea ce privește SUI. Okay? Ai nevoie de un pullback pentru SUI neapărat, adică e mult prea sus ca să poată să continue urcarea. Dacă te uiți pe weekly, același lucru, rejectare din zona superioară a taurilor. Dacă te uiți pe stocastic, același lucru, rejectare din range-ul ăsta. MACD-ul încă bine, dar pare că buyerii sunt epuizați aici pe SUI. Okay? Ce arată asta? Arată că ar putea veni un pullback un pic mai adânc. Acum cât de adânc? 0,5 ar fi un target real pentru cei poate care vor să-și facă niște speranțe de acumulare aici. Nu sfat financiar, da? Între 1.51 și 1.3. Asta ar fi, unde vine 0.5 și un pic spre 61.8, okay? Fibonacci. Cam asta ar fi zona pentru cine ar vrea ceva cât de cât la un preț decent. Aici ar fi un minus 42, minus 35%. Adică nu poți să intri în pumpul ăsta pe SUI. E greu, chiar că merge mai sus. N-ai cum să intri în pumpuri de genul ăsta. Okay? Asta ar fi prima zonă și apoi ai mai avea sub 1 unde m-ar mai interesa și pe mine dacă ar fi. Dacă mai mă întrebați unde mai cumpăr SUI, fie în regiunea asta dacă vreau să mai mut ceva din altceva în SUI, fie în range-ul ăsta dacă mai vreau să cumpăr cu Fiat, că încă mai am ceva Fiat în spate. Ar fi un range bun ăsta de aici, 75, 1, 11 pentru SUI. Ca și teorie, la candele nu pot să fiu bearish, dar dacă te uiți pe oscilator pare că ar putea veni aici un pullback un pic mai larg. Dar până când nu-l văd, măcar sub 1.88, nu pot neapărat să zic asta, deoarece price action-ul dictează aici și pare că pe termen scurt măcar ar vrea să închidă până aici. Adică pe termen scurt sunt bullish, 2.14. Dacă te uiți și la RSI pe termen scurt, da? Deci pe termen scurt arată bullish, ar putea avea o reacție. Pe termen median rămâne de văzut un pic bearish. Termen scurt probabil 2.13, 2.14 mâine. Bun, asta e SUI.
Asta e Sui, vedem dacă se mai aude. Se aude. În continuare, cu toate că aproape moare. Aproape e pe moarte. Bun, azi vedem ce am mai ratat aici. M-am plictisit de atât Sui. Deci de an nu mai Sui, aud și Sei. Ferească, zice Penny. Bă, Sui a performat. Ai auzit? Dacă ai cumpărat, ai auzit de bine, zic că a performat. Și Sei cred că dar mai slăbuț. Bun, ce am mai ratat aici? Dacă am mai ratat ceva, imediat ne uităm. Nu mai stau super chat-uri că nu mai fac în față de ce e aici. Bun, crezi că ARB ar putea merge spre 5? Să suntem la ARB. ARB Arbitrum, care subevalua din punctul meu de vedere arbitrum ăsta, 0.55, urcase și un pic spre 0.58 și imediat și-a găsit rejectare. Posibil să fie cât de cât formațiune de bottom, dar n-ai o confirmare. Confirmarea vine peste 66 de cenți. Deci dacă ăsta e bottom pe care încearcă să-l creezi aici, 66 de cenți este confirmarea ta și apoi regiunea de 80, 77-80. Momentan pare că nu ești acolo neapărat. Asta ar fi o mare confirmare aici, odată ce ar urca peste range-ul ăsta. Arbitrum, range-ul ăsta ar fi 0.76, 0.81 aici. Momentan pare un pic bearish din nou, parcă vrea un mic retest, ar fi frumos să țină 0.54 ca să poți să ai minim în urcare aici sau dublu subsol pentru a putea targeta regiunea asta superioară. Bun, altceva imediat. Imediat la DUC am răspuns, sunt aici de o veșnicie, știu Costi, ești chiar membru de 30 de luni, apropo puteți să fiți și voi membri, ar trebui să aveți butonul de join undeva, nu știu, pe telefon, dacă apare, dar pe desktop sigur ar trebui să apară jos, sub like acolo undeva. Daniel, o părere mai multe detalii despre moneda familiei Trump, ne-am uitat mai devreme, nu mi se pare ceva, să zicem, pe termen lung, poate pe termen scurt ar putea avea nevoie de hype, dar fii foarte, foarte atent. Fii foarte, foarte atent că ai văzut ce scrie acolo cu blocările monedei. Bun. Bun. Mai departe, mersi Necul, am zis mai devreme. Bun, foarte bun super chat-uri. Mersi Adelin, zicea a lui Diusi, nu presupun. Dan Kitra, welcome to the moon, sir. A dat și ei aici niște membership-uri și mulțumim din nou. Ce pare are rezultate financiare din Germania, posibil o mică criză în Europa? Da, vorbim mai devreme, Europa încă se ține, dar ceva, dacă următoarea criză probabil va veni din Germania, din Europa, nu neapărat din Germania, care e în declin și demografic și din multe puncte de vedere, am mai vorbit mai devreme. Și am multe firme din Germania care opresc investițiile, da. Da, Cosmin, Europa va fi prima afectată, mult mai mult decât SUA. EUA Tree of Life a dat 5 ani să membership, mulțumesc. Refuzant live 1 milion pentru a renunța, deschide ușa pentru încărcări de asasinat. Da, refuzant live 1 milion, da, nu zice. Bun, am mai dat aici Ace 2050, încă o dată, Mircea a dat aici niște Moon Baby, cea mai mare calitate a ta este că ai dat încredere comunității să nu renunțe, din 2021 sunt aici. Mașlav Alexandru Ștefănescu, mersi, apreciez. Ciprian, bro, o analiză pe APT, șanse de 95-100, ia să ne uităm pe APT. Între timp, opa, s-a dus, ia stai așa, nu se mai aude, ia stai, se mai aude? S-aude? S-a schimbat microfonul, nu știu, zice că a murit microfonul, ia stai, 2 secunde, aici pare că ceva merge, nu știu care microfon merge, asta e întrebarea. Că ăsta pare mort și îngropat. Care microfonul merge? Dumnezeu cu mila. Smart Sound. Cred că e microfonul simplu, cred. Se aude diferit? Se aude diferit un pic sau față de ce am văzut până acum? Se aude diferit sau la fel? Nu ai mers pe road. Se aude, știu că se aude diferit, asta e întrebarea. Ca să continuăm cu analizele. Bun, nicio diferență, ok, pare că n-a murit încă înseamnă. Pare că n-a murit. Se aude bine, da, poate să auzi la asta tot live. Se poate și asta, cu toate că
Cu toate că, ia, dacă îl opresc să mai aude, oare? Asta e așa. Facem o manevră. Ia stai. Da, acum pare că se aude, între timp nu se auzea. Bun, îl închidem. Pare mort oricum. Da, pare mort. Da, perfect. Posibil să se fie auzit la asta tot live. Nu știu sigur. A fost microfonul ăsta tot timpul. Deci posibil să nu se fi conectat deloc la el. Se poate și ăsta. A, da. Posibil să fost ăsta tot live-ul. Deci l-am ținut degeaba pe ăsta. Am înțeles. Bă, dar s-a auzit bine oricum, cred. Sau de perfect, da. E de la laptop microfonul, ceea ce e bine de văzut că se aude bine. Perfect, mergem mai departe, deci nu mai avem nevoie de altceva. Nu mai avem nevoie de alt microfon. Bună seara și respect, am ajuns mai târziu, am vorbit despre TIA și deblocarea ce urmează. Am mai vorbit de deblocări de atâta timp, vedem reacția pe care o să aibă, sperăm să aibă un pump înainte, măcar un 80 ar fi destul de bun dacă am putea vedea pump-ul respectiv înainte. Dragoș, bine a venit pe Patreon, mersi de pledge. Mersi de pledge de pe Patreon. Bun, ne întoarcem. Bun, mai departe. Ce mai avem? Te urcă un pic, un poco. Hai să vedem dacă mai sunt ceva chestii aici de pe super chat, imediat ne uităm. La APT rămăsesem, ok, la APT. Înainte să ducă microfonul sau să observ că nu era ăla, era microfonul lui all along. Bun, APT. Aptos 985. Băi, arată bine Aptos aici. Asta e zona de bull pentru Aptos. Dacă urcă peste range-ul ăsta, un time din ăla rezistență, o rezistență dură pe care aveți aici, bam. Dacă ai încercat de mai multe ori să urci peste range-ul ăsta și n-ai reușit, dacă ne uităm pe 4 ore, același lucru. Încă arată bine, dar pare că un mic pullback, nu? Un time frame de mici pare că ar vrea înapoi spre zona de 10. Să menține 10 pe weekly și apoi putem vorbi de chestii bune aici. Un 10 pe weekly și apoi avem desigur target 12-19. Hai să uităm un pic la RSI. RSI un pic corectiv aici, care te ce cuvântul că vei vedea o corecție înainte de orice. La fel și stocasticul din range-ul ăsta, ar MACD-ul destul de bine. Uitându-mă la altcoin-uri, în mare parte încă vor ceva pullback-uri aici. Probabil Bitcoin va rămâne volatil în continuare toată săptămâna și nu le va da nicio șansă aici altcoin-urilor după cum arată momentan. Da, probabil pullback, dacă totuși menține nivelul de 8-9, probabil pullback spre zona asta de aici, încă ok pentru a testa 12. Bun, mai departe. Bun, să poți face o analiză pe Atai Life Science, cred că ăsta e ultimul și apoi mergem la alte analize. Atai Life Science, pe Nasdaq, nu? Bun. O reacție bună de aici, o reacție bună pentru Atai, se poate observa. Avem target 1.33, avem un fel de dublu subsol aici pentru Atai. Nu e rău, ceva volum în regiunea asta nu e rău, probabil va merge spre 1.34 măcar 1.34, 1.35, poate 1.63, adică probabil va încerca range-ul ăsta. Poți să observi aici că ai dublu subsol destul de bine reliefat. Binișor zice, vreau să văd un pic și RSI cum arată pe weekly, m-ar interesa. Bine cât de cât și RSI și numai cu minime în urcare la macro și prețul totuși îți menține nivelul ăsta. Binișor, iar sellerii un pic epuizați. Da, ai putea să vezi măcar 1.3, 1.35, 1.4, poate chiar 1.6 pentru ăsta. Îmi place. Bun, mai departe. Ce mai avem? Avem ceva? Nu, perfect, cam atât. Dacă am ratat ceva, îmi cer scuze, dar cam atât am văzut. Hai să ne uităm la ce performează azi.
Hartul, Yotel, cum eram bullish data trecută pe el, ți-a ținut bine regiunea de 0095 și acum se luptă cu zidul verde, care e undeva 140014, urcat peste regiunea asta, următorul target destul de clar 00184 până în nivelul ăsta de 00197 și ar putea încerca range-ul ăsta superior. Bullish pe hard aici, ok? Bullish pe hard, măcar până în range-ul ăsta săptămâna viitoare ar putea. Bine, hai cu el în top 200. Hai cu el în top 200, neapărat. Tadao aici luptă, să sperăm că asta este o formațiune de falling wedge masivă. Dacă e, probabil ai putea să vezi și ăsta, 5, 6, 7, 8, regiunile astea de aici pentru Tada. Ar putea fi cât de cât acolo. Pithu, bine și el un pic de dublu subsol aici sau minim în urcare, destul de bun. U, hai să-l vedem și pe U dacă hard performează, ar fi foarte, foarte frumos ca și U să performeze în zonele superioare, să țină 1-9, țină un tank ca zonă de suport, să vedem un pump de la magistral 4, 8, 6, 8 aici pentru U, ar fi foarte, foarte bun, să arate putere pe tot ecosistemul humans. Are frumoasă măcar regiunea asta, nu mai vorbim de cele superioare, asta rămâne de văzut. BNB-ul aici 601 pentru BNB, la fel ca Bitcoin, probabil va face și ăsta, va încerca un all-time high, arată bine, va face all-time high probabil 150-1000 aici pentru BNB. Axelarul îmi place în continuare, dar trebuie să lupte cu regiunea de 0.83, poate un mic pullback și apoi, dacă se pullback regiunea asta 1.07, 1.29, binișor. ETH-ul se ține cât de cât, dar vrem să-l vedem mai sus. Bun, hai să ne uităm acum la câteva monede ZK, de exemplu. ZK încearcă din răsputeri un bottom aici, aș mai adăuga dacă l-aș vedea sub 10 sau în zona verde pe care o vedem aici, în zidul verde 10, cenți 9,5 din nou, dacă s-ar întoarce ce aș mai adăuga, dacă nu, să vedem. M-am dat un pic bearish pentru că nu ți-a ținut 13,2 ca suport, linia asta galbenă, foarte importantă. Ar putea să deschidă poarta din nou să retesteze 11.7 aici. Azi vedem 4 ore. 4 ore cât de cât luptă, vezi? Minim în urcare, atât timp cât menține 12.5. Poți să zici că îți reacumulează ca ulterior să vezi 16, 17 și apoi 19.20. Cred că ulterior vom vedea regiunea superioară și apoi vedem ce se întâmplă de acolo. Pe ăsta. Dar vedem ce pică. Etena pică un 9 după ce a performat, trebuie să țină 36-34 de cenți. Atât timp cât ține nivelul ăsta, 36-34, nu pot să fiu bearish pe Etena aici. Okay? Asta e foarte important și apoi să ducă în 50 de cenți. Etena m-ar mai interesa de acumulare doar 28, 23 și apoi desigur dacă ăsta e fake out în nivelul de 15-14, nu știu dacă îl mai vedem. Pixel, da, ziceam de ținut ochii pe el, zigzag aici, nivelul ăsta de 0.16, destul de important, dacă ne uităm pe 4 ore, același lucru, fake out, fake out, fake out, fake out, fake out. Pare că nu poate să spargă nivelul ăsta de aici de 16,8, 17 cenți, pare din nou un zigzag. Azi dacă încearcă un bottom aici ar fi fenomenal. Ai toate condițiile, volum, toate cele, le-am tot identificat. Urcă peste 16, dar ar fi 23, 25, 27 după. Dimension, același lucru, vrei să urce peste 1.86, ca apoi să vezi 3, regiunea superioară. Manta se luptă cu 0.86-le, relevant, trebuie să urce peste 0.86. Beam, unde e? Aici Beam. Binișor să țină 0.014 și apoi să reluăm zona de 0.019, un pic bearish aici, pic bearish, zic că l-am făcut, teta BTC, ce bine arăta când urcase peste regiunea asta, acum din nou pierde range-ul ăsta și nu prea mai are nimic aici. Nu prea mai are nimic. Asta îți induce faptul, teta BTC, îți induce faptul că probabil BTC va rula 80.000 și altfel nu vor face absolut nimic. Ok, absolut nimic. Asta îți arată teta BTC. Bun, altceva. Teta simplu 1.28, urcă cât de cât, dar nimic fenomenal până când nu vezi peste 1.5 măcar. TIA, am zis 6.2, nu mai are rost să mai vorbim. Fetch, același nivel relevant,
cel de 1.51, ok? 1.51 din nou am făcut fake out aici, 1.7, rezistență și acum din nou rezistență. Și să ai nivelul ăsta ca suport și o să devin foarte bullish pe fetch. Nivelul ăsta ca suport 1.5, să transformez în 1.6. Vreau să văd asta. Asta vreau să văd. Și atunci am target 2.4 direct pe el. La un moment dat pare că nu vrea asta. Din păcate. Din păcate, link la fel, nimic. Momentan, sus, jos, zigzag. Nimic decât răbdare aici pe Chainlink. Sub 10 din nou rămâne nivelul de macro reacumulare pentru Chainlink. E-Gold-ul mort în continuare, momentan. Orice bounce este vândut. Dacă ne uităm aici la E-Gold, numai maxime în scădere. Maximă scădere. Aici vrei să vezi 32. 32-38 și atunci ai target 63-76. E într-un falling wedge, dar vrei să vezi nivelul ăsta, că se respectă. Polkadot, nu știu dacă vedem mare lucru aici, ne mai întoarcem un pic pe chat, poate am mai arătat ceva, sperăm să nu. Bun, n-am mai arătat nimic. Perfect. Fear and Greed, bună idee, imediat, Fear and Greed, ne uităm. Bună idee. Și pe acțiuni și cred că închem. Bun, Arbitrum l-am făcut, Atomul 4-4, luptă cât de cât, 6-2 este nivelul. Peste 6-2 poate în sfârșit să facă și asta ceva, dar până atunci nu. Singura chestie de care poți să te legi bullish este macro. Bottom 2020, bottom în urcare 2024, la 4 ani distanță de nivelul respectiv, în care după atâta reacumulare aici ai putea măcar un pump în zonele astea superioare. Asta ar fi chestia bullish, ăsta îți reacumulează aici ca ulterior să încerce din nou zonele superioare. Dar cam atât. Am altceva, QNT-ul 66, până când urcă peste 89 nimic, SUI ne-am uitat mai devreme la el, LTC-ul nu ne interesează prea mult, NIO încă n-a atins nivelul de bull, 20-24 de altcoin season, Solana se luptă cu 165, dar arată bine short, dar vrei să urce peste nivelul de 160-165 pentru a confirma o postură bullish. Avele în continuare bine short aici, urcare peste 173, target de 140-280, bine short. În total market cap îl vedem la 934. Nu, este total 2 care bine short, s-a reluat măcar nivelul de 902 aici, decent. Mergem și la TLT și la DXY care e la rezistență imediat. Aurul care urcă cât de cât nu este chiar ceea ce am vrea să vedem. Și altceva aici, U pe urcare, BNB pe asta le-am făcut. Cam atât. Hai și la acțiuni înainte să ieșim. Câte ore avem aici? Ia să vedem, 3 ore și 6 minute. Ce dor mie de scaunul din Olanda. Spatele. Da, Saga. Ai zis bine Saga pe chat. Uitasem de ea. Saga. Weekly-ul nu arată prea bine, deoarece ți-a găsit rejectare din 3-4, care era un target aici pentru Saga. Nivelul ăsta era un target, ok? Pentru Saga. Bam. S-a făcut din nou un alt snapshot, pare că investitorii vor din nou să vândă un pic aici. Vrei să reia nivelul de 3 dolari ca să putem vorbi. Bullish pe termen scurt, probabil un 3 din nou. La macro nu vrei să-l vezi pe sub 2.5 sau la median de fapt, sub 2.5. Bun, hai să ne întoarcem. Dacă ăsta urcă peste regiunea asta, desigur pe urmă nu mai are nimic până în 3.9 și regiunea de 4.9. Aici la o reacumulare frumoasă aici pentru Saga, o luptă frumoasă. Coin. Asta ziceam, mai lipsește Coin să facă remontada de aici ca să-ți confirmă faptul că Bitcoin probabil va pune all-time high și pare că o face. Coin peste 234, probabil 350 din nou, arată bine. Nvidia n-a mai vândut nimic momentan Nvidia, dar mă bate gând din nou peste all-time high, foarte aproape din nou peste all-time high aici, n-a putut momentan. Clover, nimic fenomenal, GME urcă un pic, 21 nimic, nimeni nimic, Baba
Alibaba 102 și a găsit eșec tare din 117, normal. China pare că ulterior vor face un stimulent economic. 102 trebuie să-l mențină pentru a putea vedea mai sus, un pullback unde ar putea fi interesant pentru Baba. Dacă luăm tot pump-ul ăsta, nu asta am vrut să fac, dacă luăm tot pump-ul ăsta, ar fi un 93,86. De obicei, acțiunea respectă 61.8 FIBO. Bun. Se vede? Se vede. Bun. Mai departe, Silver urcă un pic aici, încă bine, probabil all-time high la un moment dat din nou. Tesla la suport, după cum am zis, așteptați la un bounce până la final de săptămână, aici pentru Tesla. S&P-ul pe verde aici, din nou alt all-time high corect astăzi pentru S&P, da, 5871. DXY-ul la rezistență 137, la rezistență aici probabil vom vedea range-ul ăsta de rezistență 136-137. Nu miroase bine că a avut un bounce atât de mare aici și burcă și piețele și cripto și acțiunile în același timp cu DXY. Nu verzi destul de des asta, vrei să oprească aici în 136. Bun, Nasdaq-ul un pic mai slab, Nasdaq-ul și el pe verde un pic mai slab aici, totuși a atins targetul median de bull, acum vedem dacă poate mai sus de atât, targetul median de bull era la 20.000 și un pic aici, dacă poate mai sus din punctul meu de vedere, ar putea. Euro USD un pic bearish, Euro USD se arăta că ar mai avea un pic loc aici, DXY să pice, gen 107, 1079 ar putea fi aici pentru Euro USD. Ați cam arată un pic. Palantirul la fel un pic prea sus, aproape de a sparge all-time high, probabil pullback până în 38. NIO, că zicea cineva de el, da, NIO probabil pullback în 5, un pic sub 5 cel mai probabil și bounce de aici, din zona asta verde pentru NIO, $5. Bun, Japonia face o maximă scădere aici, triple top, iar VIX-ul încă stă cu minte momentan. Bun, ce am mai avea? Am acaparat multe subiecte astă seară, commodities, avem wheat futures aici pe commodities, găsește o corecție, iar gazul natural își continuă corecția după ce și-a atins targetul, desigur, aici. Crude oil, absolut nimic, un pic corectiv, deoarece nu se mai întâmplă nimic în conflictul respectiv dintre Israel și Iran. Bonzurile, yieldurile pe bonzuri, avem US10-le la rezistență, la fel și US2-ul aici care ține un pic mai bine, TLT un pic pe urcare, nimic momentan, pare că ți încearcă minimul urcare, suport aici în 92, dar prea devreme, prea devreme. Așa că atât pentru astăzi, domnilor, am acaparat cam tot ce se putea acapara. A zice deja 3 ore și 11 minute. Vă mulțumesc tuturor că v-ați uitat la acest live și tuturor celor care se uită în reluare. Aveți aici butonul de like, îl găsiți. Dacă v-a plăcut acest live, găsiți aici butonul de like. Și pentru cei din reluare, lăsați și comentarii dacă vă uitați în reluare. Nu uitați, aveți tot aici, de la Patreon la XFi, la NordVPN, găsiți aici, la nuțe.ro shop, îl găsiți aici, Bybit-ul îl găsiți aici pentru tranzacționare pe futures, la fel și Binance-ul îl găsiți pentru futures, iar acțiunea aveți zona de eToro sau ETF-uri, mare parte îl folosesc pentru zona de ETF-uri, Ledger, Trezor, Discord-ul aici foarte, foarte puternic, intrați pe Discord. Cam atât pentru asta, puteți și pool-ul aici, s-a terminat, 1771 de voturi, vedem 64% au zis da, că vedem all-time high. Rămâne de văzut, ținem aproape, mă găsiți și pe Instagram, vă arăt și Instagram-ul imediat. Nu știu dacă l-am aici, îl găsiți voi, că nu cred că m-am conectat pe Instagram, îl găsiți jos Instagram-ul, tot la fel real, Daniel Niță, la fel și pe Twitter, adică X real, Daniel Niță, și ne auzim și acolo, mai ținem legătura până la următorul live, care nu știu dacă va fi duminică, încerc, dar cel mai probabil miercuri, clar, miercurea viitoare îl facem. Dacă se întâmplă ceva extraordinar, facem live-uri de ori, de oricând. Dacă ceva se întâmplă, dacă all-time high, dacă le facem, ok? Comunitate, stay safe, much love și sper că anul următorul să ne auzim la all-time
Hai. Banii, să nu vă... Încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca m-a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia e de la capăt. Două, trei vorbe, bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe! Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atâta tot. Nu. Mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung ce am.
colleagues and I remain